Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. Oh, da, bum, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 41 din sezonul 8, magie, vrăjitorie, Jerome Powell e aproape la datorie și ajungem la punctul culminant, Jackson Hole, simpozionul Jackson Hole care va fi vineri, iar piețele au corectat înainte, apreciind că Jerome Powell cel mai probabil va fi din nou hawkish, urs, negativ, cum vrei să zici, sau neutru, să nu ne spună
spună că vrea să taie dobânda de referință în septembrie, cel mai probabil de asta piețele au corectat. Desigur am mai avut și toată tevatura asta cu uite-l pe Trump, nu e Trump, uite-l pe Zelensky, nu e Zelensky, uite-l pe Putin, nu e Putin sau e Putin. Știm foarte bine teoriile de conspirație că domnule ăla n-a fost Putin care s-a întâlnit cu Donald Trump, dar am avut întâlnirea istorică între Donald Trump și Vladimir Putin, o întâlnire bună. O să discutăm cine sunt câștigătorii din toate treburile astea care s-au întâmplat acum, deoarece mulți zic că Putin este domnule câștigătorul în tot ce se întâmplă acum, deoarece Putin era marginalizat și acum vine pe covorul roșu și bla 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 și bla bla bla. O să discutăm și despre asta imediat. Desigur o să discutăm și despre întâlnirea lui Donald Trump cu Zelensky, care a fost total diferită față de prima. Ați văzut, Zelensky a venit într-un costum militar, dacă există așa ceva, pare că există, deci a venit în costum militar și Trump cumva s-a purtat mult mai bine cu el, dar și Zelensky poate a înțeles că nu trebuie să fie atât de cocky, nu trebuie să arate lui Trump cine e, ci trebuie să-l pupe un pic, că domnul Trump. Ați văzut că au venit și ceilalți lideri politici acolo, ați văzut-o și pe doamna aia de la Uniunea Europeană, a fost și Macron, au fost mai mulți acolo, a fost și prim-ministru din Italia, au fost mulți la întâlnirea respectivă, care momentan n-a ieșit cu un rezultat. Așteptăm să vedem dacă se va întâlni Zelensky cu Putin undeva. Acum, ci că se vor întâlni în Budapesta, unii zic în Elveția, unii zic că poate și în România, eu știu, îl întâmpinăm pe Putin și pe Zelensky cu pâine cu sare, numai să oprească acest război, că ar fi bine. E bine, Trump în sfârșit a arătat ca un lider autentic pentru prima dată după ceva timp, deoarece chiar mișcă lucrurile, cu toate că mulți zic, mamă, ce face Trump, că o face pentru el, că o face pentru ea. Bă, omul a mișcat ceva după 3 ani jumate, altcineva n-a putut. Ați văzut că era negru de supărare președintele Franței Macron, pentru că el n-a putut să miște nimic, s-a întâlnit de mai multe ori cu Putin și n-a putut să miște absolut nimic și a venit Trump și pare că ceva se mișcă. Acum ne rămâne de văzut dacă îi joacă pe toți Putin sau nu și la un moment dat o să facă total ceva diferit, cum au făcut și ceilalți până al doilea război mondial. Știți foarte bine că am discutat ce a făcut Hitler în trecut și Mussolini și ceilalți care, da, ne înțelegem și pe urmă au început să atace Polonia și alte țări. Vedem dacă e de data asta diferit sau nu. Din punctul meu de vedere, da, va fi cât de cât diferit, deoarece Rusia nu este Germania de atunci și nu are nici într-un fel puterea pe care o avea Germania atunci cu aliații Germaniei în al doilea război mondial sau înaintea începerii al doilea război mondial. Da, bun. Au zis și despre piețe, deoarece au corectat, vedem Ethereum pe la 4300, dar a fost și 4070 de dolari de la zona de 4700, de unde toți ne bucuram, gata, all-time high party, Daniel Niță dă drumul la șampanie, ce să vezi, biletele s-au vândut și rug pull, ne-a dat Ethereum rug pull pe treaba asta. O să discutăm și despre acel Ethereum all-time high party, deoarece este sold out. Este sold out, a fost 200 de bilete, toate s-au dat. Acum așteptăm ca Ethereum să urce peste all-time high sau măcar peste 5000. Ar fi bine peste 5000 să urce ca să putem avea data exactă pentru petrecere. Mulți zic că va fi luna viitoare, alții zic că va fi în 2029. Rămâne de văzut, discutăm și despre asta. Multe subiecte interesante în acest live, dar clar o să ne concentrăm pe ce se întâmplă pe politica monetară a lui Jerome Powell. Nu? Am văzut mai devreme că cineva din comitetul lui Jerome Powell zice că a făcut fraudă. Ne zice Trump că domnule a făcut fraudă, că să-și dea demisia, că nu știu ce. Desigur, Trump încearcă să scape cât de cât mai mulți membri Fed ca să poată să-și pună el membrii Fed, nu? Și la un moment dat să zică, băi, uite Jerome Powell, ăștia 5 votează împotriva ta, păi ce facem aici? Tu nu vrei să tai dobânda de referință? Păi dacă nu vrei să o tai tu, uite că ceilalți ar cam vrea să o tai, atunci ce faci dacă se votează împotriva ta? Deci cumva presiunea la Jerome Powell este acolo, Trump o pune, după cum vedeți sunt și aici într-un semi-costum astăzi, deoarece trebuie să vorbim despre lucruri importante și trebuie să fim oameni importanți, nu cum să dă pe internet toată lumea la costum, la alea, să văzut că vorbesc cu ui, așa trebuie să fim și noi pe live-ul ăsta. Băi, dacă sunteți aici, lăsați un comentariu pe chat, deoarece live-uri ca astea greu. Când voi pune microfonul în cui, nu știu, poate o să vă fie dor, poate nu o să vă fie dor, rămâne de văzut. Bun. E Gold, mai sunt fani Gold aici, Gold zice cineva, top. Bun, la obor se întâlnesc la un mic cu muștar, zice cineva aici. A fost, ăla Putin sau n-a fost Putin? Deoarece mulți ziceau, băi, a mers cu
cu mâna nu știu cum, el de obicei merge cu mâna pe lângă corp, nu bălângă-ne cum a făcut, nu se hâzlește la presă cum a făcut acum. I-a fost Putin sau nu a fost Putin? Ar trebui să punem aici un pool, dar îl aveți pe ăsta înainte, aveți pool cu ce o să facă Jerome Powell. Uite, mergem aici, voi apăsați butonul de like, că trebuie apăsat dacă vreți să ducem acest like sus în algoritm. Îl apăsați frumos aici like-ul, ducem foarte sus, facem 1000 și ceva de oameni pe acest live și să vedeți atunci ce pool-uri punem aici. Deci, Jerome Powell la Jackson Hole, vă ziceam, Jackson Hole este un moment important pentru ce se va întâmpla în piețele financiare până la final de an. Vom discuta imediat dacă Jerome Powell în sfârșit revine și el la lucruri mai pozitive. Putem să vedem aici dovish, adică pozitiv, hawkish, adică negativ sau neutru, more data. Multă lume zice că Jerome Powell ne va face o surpriză plăcută de data asta și va fi cică dovish, 42%, totuși neutru zic aici că din nou va zice more data, undeva la 45% dintre cei care urmăresc acest live epic. Bun, ferească-ne Satoshi de microfon în cui. Dacă se pune în cui, mă găsiți voi, îți dai seama. Bun. Sui la 100 de euro, aici nu mai vorbim de dolari, acum vorbim de euro, vorbim de euro la sui la 100 de dolari, nici măcar nu este 10. Puteai să zici și sui la 1000, că tot aia era. Bun, vorbim și despre sui mai târziu. More data zice aici Bobby pe chat, când e Jackson Hole, la ce oră? Nu știu, trebuie să ne uităm, cred că e vineri după ora 6, undeva spre ora 6, ora României, undeva pe acolo de obicei e. Probabil CryptoAce care a și făcut acest thumbnail și îi mulțumesc pe această cale deoarece Bobby este în vacanță și el se ocupa de obicei de thumbnail-urile astea pe care le vedeți voi aici. De obicei va avea live probabil vineri la Jackson Hole și vom vedea, probabil pe ora 6, 5-6 ora României pe acolo. O să fac și eu un short după, nu știu, posibil să fiu plecat pe weekend, nu știu, cred că ajung prin Elveția în weekendul ăsta ca să pregătesc lucrurile pentru Donald Trump și pentru Zelensky și pentru Putin, pentru întâlnirea aia trilaterală, că ați mai văzut un trilateral, toate triturile. Când se va întâmpla întâlnirea trilaterală dintre bla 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 bla. Bun, războiul probabil se va termina într-un fel sau altul în perioada viitoare. Putin dă cam semne clare. De ce? Păi nu cred că poate să-l mai susține. Trump cred că i-a zis niște chestii acolo. Mulți zic că, domnule, Trump e pierzătorul, Putin e câștigător. Eu zic că amândoi sunt câștigători, deoarece Putin, dacă ne orientăm la el și ne uităm un pic la el, în ultimii 3 ani jumate de când a început războiul ăsta, nu l-a mai băgat nimeni în seamă și are și mandat de arestare în majoritatea țărilor, în afară de câteva. Una dintre ele este Statele Unite. Ei bine, vine Donald Trump la putere și cumva încearcă să închidă acest război pentru a-și face imagine, asta e una, și a doua pentru a arăta că este puternic, nu? De asta. Nu cred că el are atât de multă afinitate pentru oamenii care mor, dar și aia e parte din joc, să zicem așa, da? Deci, Putin a ieșit din vizuină, că a stat în vizuină, a stat în Rusia atâta timp, nu prea s-a mai mișcat, s-a mai mișcat un pic în China, nu știu, până Arabia Saudită poate a fost, poate n-a fost, nu mai țin minte, dar în regiunile astea în care nu prea te bagă nimeni în seamă. Acum l-a băgat Trump în seamă, nu că l-a băgat în seamă, i-a pus și covorul roșu și o să ne uităm imediat la niște imagini cu cei doi, da, în care au dat mâna, în care s-au salutat, în care au mers împreună, în care au discutat și toate cele, da? Deci a venit pe covorul roșu nu ca o persoană non grata, ci ca o persoană foarte importantă, da? Bun. Deci a făcut Trump asta, păi, pentru a-i arăta lui Putin, băi, uite, vezi, îți dau cumva un preview, uite, vezi, dacă te potolești și toate cele, uite cum te primește lumea, te-ar primi așa, din nou o să fii în centrul atenției, din nou o să fii bine, din nou o să fii și tu acolo cu liderii importanți și Rusia încă e o țară importantă pentru că are acele bombe nucleare, nu? Că mulți zic, domnule, să-l omoare ăsta, Trump pe Putin, cum a pășit în Statele Unite, să-l aresteze, să-l omoare, să nu știu ce, băi, voi ați uitat că ei au și ei arsenal atomic și au mai mare decât Statele Unite, e prima putere atomică Rusia a planetei, da? Deci dacă Putin ar muri, în secunda 2 ar fi niște rachete care ar zbura spre anumite țări, una dintre ele ar fi Statele Unite în secunda 2, adică în secunda 2 când Putin pățește ceva și nu mai e în viață, papa, la revedere, deci nu puteai, ăla putea să ducă fără niciun fel de pază, că ați văzut că n-a venit cu pază prea multă de data asta, de obicei mergea cu pază după el, cu chestii, acum n-a mai venit cu pază, a zis, bă, americanilor, stă mâna voastră, dacă pățești ceva, a spus-o, deci dacă pățești ceva și cumva se întâmplă ceva pe teritoriul vostru american, papa, la revedere, a spus-o, știi?
Bun, deci cei care zic asta, cred că nu gândesc la un moment dat, deoarece n-ai cum să-l arestezi pe Putin, n-ai cum să-l omori pe Putin, n-ai cum să faci toate treburile astea, da? Deoarece în secunda 2, război atomic. Chiar dacă poți să faci asta, trebuie să ai cu înțelegere cu KGB-ul și toți liderii aia de acolo din spate, din serviciile secrete rusești și asta e foarte spre imposibil de multe ori, da? Bun. Deci a venit câștigător, să zicem așa, în primul rând, da, Putin, în al doilea rând Donald Trump, deoarece acum i-a strâns pe toți liderii ăștia, ai văzut, ba, fiecare, haideți la mine aici, n-au mai fost niciodată atâți lideri europeni acolo, hai să facem deal-urile, hai să vorbim, eu sunt șeful, eu vă arăt, le arătam muralul ăla de pe perete când era el și zicea fight, le-a arătat harta în care harta aia era și România, ci că pe harta aia lângă Ucraina acolo și tulți era, e România, se împarte România din nou ca în 1945, toamnea, vai, da, numai de România nu interesau pe aia, sincer, la discuția respectivă era harta pentru că noi suntem lângă Ucraina, da, asta era harta României acolo, în niciun caz pentru altceva, da, mulți zic că se împart un alt pact, Ribbentrop-Molotov, nu cred că este cazul cel puțin momentan, că România va trece sub influența rusească, nici asta nu cred că este relevant din punctul ăsta de vedere. Acum, de ce cred că și Trump este un câștigător și de ce cred că Trump cumva joacă niște cărți bune în momentul de față și are să le joace, cum i-a zis lui Zelensky, n-ai cărți? Băi, el are niște cărți. Probabil i-a zis lui Putin, vine iarna, da? Tu ai războiul ăsta de 3 ani jumate, nici măcar n-ai putut să iei mai mult de, nu știu, 20% din Ucraina sau 15% din Ucraina. Ai luat teritoriile alea de acolo, Crimea, ai luat Donetsk, ai luat zona respectivă, da? Mai mult de atât n-ai putut 3 ani jumate, da? La fel ca noi și noi, același lucru. Am intrat, am încercat în Vietnam, am plecat cu piciorul, am plecat cu nimic din Vietnam. Și mulți alții care au încercat în istorie să mai ia teritorii pe care n-au putut inițial să le ia, le-au luat pe urmă poate prin alte metode. Dar și Rusia la fel, a încercat să ia Ucraina, bă, n-a putut. Pentru că nu mai suntem în epoca aia în care se luptă, să zicem, soldat, cu aia, că numai ăia trebuie să mănânce și ei, mai au și familie, vor și ei la club, vor și ei așa și nu-ți mai luptă nimeni la urma urmei, să zicem așa, pe front. Cu toate că au murit foarte mulți oameni, asta este clar, au murit peste, nu știu, 1 milion și ceva de oameni, dacă nu chiar 2 milioane de oameni în războiul ăsta. Și Putin i-a zis, și Trump i-a zis lui Putin, ai războiul ăsta, n-ai putut să intri acolo, nu vrei tu să iei teritoriile astea pe care le ai, să zicem așa, sub control, ci să le dai și lui ucrainenilor, uite, dă-le și lor acolo o frimitură, un teritoriu pe care tu controlezi, dă-le și lor teritoriul, ia Crimea, ia Donbassul, dă-le și gata, la revedere, închidem conflictul și papa, la revedere. Și Putin zice, păi nu, că eu vreau toată Ucraina, că vreau aia, că vreau, și pe urmă probabil Trump i-a zis, păi vine iarna, da? Vine iarna și eu cu arabii mă înțeleg foarte bine. Dacă noi ducem prețul petrolului în iarnă undeva la sub $50, ce faci tu, Vladimirovici Putin, ce faci tu în momentul ăla ca să susții război? Păi absolut nimic, o să-ți moară populația de foame, asta o să faci, o să fie o grevă internă și atunci nu o să mai poți să duci războiul mai departe, da? Clar că a fost și China implicată în toată povestea asta, că Rusia vrea să fie garantor pentru ce se va întâmpla mai departe în toată situația asta, dar este clar că nici Ucraina, nici Rusia, după cum vă explicam, nu pot duce acest război prea departe și prea mult timp și ar trebui să ajungă la o înțelegere. Acum, că Putin face niște scheme și zice, ok, încheiem războiul ăsta și nu știu, peste 2, 3, 5 ani de zile, dacă mai trăiește, intră în Estonia sau Moldova sau mai încearcă teritorii, da, e foarte probabil să facă asta. Dar momentan și-a jucat cartea, a luat cât a putut, acum trebuie să iasă un pic, să fie din nou jucător, nu mai poate să fie Rusia aia care să nu aibă decât cu China, nu mai poate ca să ducă războiul mai departe. Și cred că Trump i-a zis asta, băi, dacă nu te potolești, asta o să întâmple, că asta zice Trump în restricții, nu cred că se referă la restricția aia, nu, probabil se referă că va duce prețul petrolului atât de jos și poate să o facă, arabii pot să o facă și mâine, adică dacă mâine vor să ducă arabii prețul petrolului la $5, ți-l ducă la $50, nu e niciun fel de problemă, da? Bun, acum Rusia mai au și niște comunicări, niște relații cu Arabia Saudită, dar în niciun caz la nivelul Statelor Unite. Statele Unite conduce Arabia Saudită în momentul de față, deci în niciun caz Rusia să fie acolo pionul principal, da? Și cel mai
mai probabil de asta. Și de asta Putin a zis, băi, hai să-l încheiem. Acum, dacă Putin joacă șah în 6D, rămâne de văzut, dar câștigătorii sunt ăștia doi. Pierzătorii, se știu, Uniunea Europeană este pierzătoarea în momentul de față, de asta poate nici nu vrea să închidă conflictul ăsta așa cum e în momentul de față, deoarece au băgat foarte mulți bani acolo și dacă s-ar încheia conflictul acum așa, ar pierde. Statele Unite ia resurse de la Ucraina, ai văzut că l-a pus să semneze pe Zelenski, pe nu știu câte resurse de acolo, deci ia toate resursele, ia toți banii, nu știu ce, mai departe vând arme. Dacă conflictul nu se închide, nu e niciun fel de problemă pentru Statele Unite, cum a zis și Donald Trump, nu e problemă, continuați mai departe, băteți-vă între voi, noi Statele Unite vindem arme Europei, Europa le vinde mai departe vouă și toată lumea este fericită în continuare. Deci pentru Statele Unite nu e un joc neapărat să încheie războiul 100%, mai repede pentru ceilalți, da? Pentru Rusia e important să încheie războiul, deoarece nu poate să-l ducă mai departe și pentru Ucraina. Pentru Uniunea Europeană rămâne de văzut. Ei sunt încă la mijloc, momentan nu știu, bă, să-l închidem, să-l mai lăsăm, să-l mai facem, să-l mai dregem, da? Bun. Dar sperăm ca Donald Trump să poată să închidă războiul ăsta. Dacă el nu se închide probabil următoarea lună, două, probabil va mai dura mulți ani de acum încolo. Deci acum este acea zonă, da? Acea zonă. Va mai dura în materie în care, da, Rusia va rămâne, îi va pune restricții, va închide un pic, să zicem, îl va face un război un pic hibrid, dar totuși va mai rămâne acolo. Ucraina și ea va încerca să împingă, dar n-are resurse suficiente și va fi o tevatură de genul ăsta o perioadă, dacă nu poate să o închidă acum. Da, eu zic că până în iarnă nu o să mai poată să ducă nici Ucraina, nici Rusia, după cum arată economic. Și vă mai ziceam, bă, să închide războiul, ce se întâmplă mai departe. O să ne uităm ce piețe ar putea fi afectate de să închide războiul. Vă dau un preview, aurul. Aurul probabil va fi afectat în momentul când acest război se va încheia, deoarece aurul a urcat foarte mult din această instabilitate globală. În secunda 2 în care se va semna acel pact, cel mai probabil aurul va face un dump și va pune topul. Deci urmăriți asta în materie de aur, da? În momentul când în materie de aur, Piețele financiare, în momentul când se încheie război, cel mai probabil vor avea o perioadă de urcare sau un cool down în primă fază și apoi urcare. De ce? Nu doar războiul contează pentru piețe, mai contează și faptul că se vor tăia acele dobânzi de referință undeva 300, 400, 500 de puncte de bază până în mai 2026, indiferent de inflație. Și până și Warren Buffett a cedat. Băi, deci Warren Buffett, cel mai mare investitor, ați văzut că acum Warren Buffett a venit și investește în acțiuni de real estate în momentul de față. Adică se așteaptă ca prețurile să urce la locuințe, la case, la acțiuni, la criptomonede, la tot. Băi, urcă. De ce? Păi Donald Trump nu ține cont. La el ce? PPE? Ce este, mă, PPE? N-am auzit de PPE. Știi că sunt glumele alea. Am făcut bani în 2025-2026 pentru că habar n-aveam ce înseamnă PPE. Așa și la Trump. PPE, ne PPE, urcă PPE, inflația nu știu ce, lasă-l pe Jerome Powell să ne zică despre asta, eu tot tai dobânda. Deci dacă inflația urcă, pe el nu-l interesează. Bă, tai dobânda, o duce 400, 500, o duce la 0, habar n-am. Apoi, desigur, inflația va avea un avânt și apoi va fi rău. Dar până atunci intri în scenariu în care ai, nu știu, 6 luni, 8 luni, habar n-am, de urcări pe piețele financiare. Da? Deci dacă se termină război pentru piețele financiare, în primă fază, probabil o să ai urcări, dar, după cum vă ziceam, la fel cum COVID-ul a fost oprit de acest război dintre Rusia și Ucraina, așa și oprirea acestui război dintre Rusia și Ucraina va declanșa o recesiune la un moment dat, deoarece sunt multe gap-uri de ținut acolo din perspectivă monetară, pentru că s-au băgat foarte mulți bani în zona respectivă, mulți bani care s-au și sifonat, dacă e să luăm așa, din Ucraina, că Ucraina era printre cele mai corupte, încă e printre cele mai corupte țări din Europa. Asta ca să știți, da? Bun. Deci da, fie vine criza înainte și oprește războiul, fie se oprește războiul și începe criza. Acum pare că suntem mai aproape de a se opri războiul și a începe criza, ok? Bun. Mișcă ETH, da, îl vedem aici, 3343, ajungem și la el, uite, vă arăt un pic graficul, vă arăt un poco graficul aici și o să analizăm din toate perspectivele ce se întâmplă aici, 991 de persoane, dacă vreți să vadă mai multă lume, loviți like-ul și spuneți-le și la prieteni, obligații să apese butonul de like, glumesc, vă dați seama, dar obligații. Bun, 1000 pe acest live. Deci dacă ne uităm la ETH 4343 în momentul de față, s-a panicat lumea din nou, a început lumea
să plângă pe internet, au ieșit influencerii, gata, dublu top, gata, septembrie, cel mai mare crash din istorie și deja piața a început să cadă din august. Băi, câteodată e comic, adică când mă uit pe internet și când mă uit la oameni care încă mai consideră că există un guru care știe el exact, bă, dacă a zis ăla fix așa se întâmplă de data asta, pe mine întotdeauna mă face să râd. Nu există așa ceva. Ascultați-vă din cap treburile astea, da? Nu există, să zicem, cineva care să știe exact, domnule, vine cel mai mare crash în septembrie. Bă, așa am auzit și în iulie. Vine cel mai mare crash în iulie. All time high. Vine cel mai mare crash în august. All time high. Vine cel mai mare crash în septembrie. Oare ce urmează? Nu știm, dar istoria ne arată că ăștia când devin din nou bearish, se întâmplă din nou all time high. Pentru că în momentul când cedează urși și au cedat un pic, ați văzut când s-a dus ETH la 4700, 4800 și mulți urși care au fost urși numai pe Bitcoin, dar și pe S&P, și pe Nasdaq, și pe tot. Urși au început să zică, da, piețele pot merge în sus în următoarele 3 luni de zile. Și când au cedat urși, îți dai seama că piața i-a pedepsit. Nu? Că trebuia să-i pedepsească pentru că iar au cumpărat sus și acum ați văzut cum plângeau ieri. Domnule, gata, pică Ethereum. Păi Ethereum este peste 4.000, mă. E peste 4.000. Bitcoin a fost 123.000. Era 3.000 de dolari, dacă țineți minte. În 2018, 2019, 2020, dacă mai țineți minte. RTH era 100 și acum e 4.300. Și mulți plâng pentru o corecție de 12-14%. Wow! Vă ziceam pe live-ul precedent, băi, dacă nu puteți să țineți o corecție, eu ziceam chiar 15-20. Imediat spun dacă mai e posibil 15-20 pentru ETH aici, da? Dacă nu puteți ține corecția aia, faceți ceea ce se cheamă deleveraging și o parte vindeți. Cum ați văzut super chat-ul la domnul ăla data trecută, da? A zis, băi, am vândut 10% din poziția de ETH pentru că eu cred că e normal să vinzi după perioada asta de hype. Ceea ce a făcut foarte bine, deoarece acum poți să-și ia înapoi, ia 10% sau nu. Poate să aștepte mai departe, dar măcar nu face cum fac cei de pe internet. La prima corecție, doamne, începe plângerea. Începe zidul plângerii. Deci începe, vai, au picat piețele încă o dată. Noi să zici că n-am mai văzut picași pe piețe și nu o să mai vedem picași pe piețe. O să analizăm, desigur, imediat ce ar putea urma și în perioada viitoare. La ETH mi se pare simplu ca să începem în forță. E destul de clar atâta timp cât ține 4.000 la weekly. Deci poate să facă daily sub 4.000. Momentan putem să vedem că a testat 21 EM. Ok, bun, iar de daily ăsta e destul de bun. Un engulfing bullish aici în regiunea asta, ok? Bun, dar atâta timp cât ține la weekly 4.000 e foarte bine. O să vorbim și despre weekly aici, o să vorbim despre tot și toate pe acest live. Dar atâta timp cât ține 4.000, n-ai ce să zici, bă, ăsta era 2.000. Era 2000, ți-a dublat, deci era 2000 aici, era 2000 în aprilie, aici în iunie era 2200, 2400, acum este 4300. N-ai cum să fii supărat, corecții normale, adică corecțiile astea sunt normale pe care le vezi în momentul de față pentru ETH, da? Pentru a putea avea suficientă putere de a sparge all-time high-ul, da? Trebuie să găsești o corecție, mi se pare o corecție destul de bună în momentul ăsta, da? Iar multe altcoin retestează low-urile și pare că multe țin sau zonele de suport care în trecut erau rezistență, de exemplu un Arbitrum care a testat 48 de cenți, sperăm să închidă peste 50 săptămâna asta, peste 50 de cenți, ok? Lucrurile în continuare arată cât de cât decent pentru piețe, dar vedem ce se întâmplă cu Jerome Powell vineri, posibil ceva zone, să zicem, de corecție și atunci dacă pieței nu-i convine ce va spune Jerome Powell, adică să taie în septembrie. Vorbim și despre timeline-ul ăsta, ce cred până în septembrie, e foarte important următoarea citire pe șomaj care va fi pe 5 și apoi cea de pe inflație o săptămână mai târziu. Asta probabil va decide Jerome Powell după ce se va uita la astea două, dacă inflația urcă foarte puternic sau piața muncii este în continuare sub presiune, da, am văzut că nu s-au adăugat locuri de muncă și va avea din nou acele joburi tăiate, da, revizuite, atunci cel mai probabil va tăia și probabil asta va zice. Asta va zice omul, adică va zice, băi, ok, am văzut piața muncii, a fost cum a fost, am văzut inflația, PPI-ul cumva a luat-o un pic în sus, dar totuși CPI-ul rămâne moderat, dacă, probabil asta va zice, dacă piața muncii va continua să slăbească, vom tăia. Și atunci toată lumea se va uita pe 5. Până pe 5 posibil să vezi volatilitate. Totuși după mă aștept la piețe să performeze bine. Bine, bun.
Buffett primește 200 de milioane de pe an dividende. Da, cel doar are 93 de ani oricum. S-a retras. Să nu-l mai câștig când piața pică și Buffett este în cash, toată lumea, Buffett, și apoi când piața urcă și Buffett este în cash, nu. Ați văzut ce a cumpărat Buffett? Pe aia de căzuse vreo 60%. Discutăm imediat că e interesant și tot e pe o minus acum. Și Michael Burry a cumpărat tot acțiunea respectivă. O să vă zic care, dacă știți ce acțiune și ați fost la curent, lăsați-o pe cea, dar discutăm mai târziu despre ea. Bun, mai departe, Pengu s-a ținut bine, pare într-o perioadă de reacumulare, dar n-aș zice că n-ar putea merge mai jos, spre 2,2. Totuși a plecat din zona aia de 0,006, adică sub un cent, momentan este la 3 cenți, nu poți să fii supărat că reacumulează regiunea asta, adică n-ai cum să fii supărat. Bun, acum ar fi să trec la aeroport cu geanta plină de lingouri, stai așa că nu văd, stai să dăm asta la o parte, bam. Lingouri de aur și cum să trec cu un ledger cu mii sau sute de mii. Păi da, nu poți să faci asta. Am mai explicat diferențele dintre aur și Bitcoin. Totuși, aurul are și chestii în viața reală. Știi, poți să-ți iei unghiul, poți să-l pui în iPhone, deoarece iPhone-urile dețin și ele ceva mic acolo pe aur, au și ele ceva, că se folosește în partea asta de industrie aurul și multe zone. Dar are și downside-ul respectiv. Dacă vrei să-l cari cu tine, e foarte greu de cărat. Da? Bun, like. Uite cine știe aici, United Health Group, exact, ăla care a picat 60%, ne uitam și noi pe el, mai ales în zona de Patreon, l analizam foarte puternic și am zis că da, e o oportunitate în zona respectivă, mai ales că e o companie care probabil nu va da faliment, deoarece guvernul american nu-l va lăsa să dea faliment și faptul că Buffett îl cumpără, Buffett îi reprezintă acum un buffer, ca să-i luăm așa, al guvernului american, cum a fost și în criza din 2008. El are foarte mult cash pentru perioade de genul ăsta mai instabile, ca să împrumute bănci, ca să salveze companii, ca multe alte chestii pe care le-a mai făcut Buffett și compania lui Berkshire Hathaway, că despre ea vorbim, că Buffett, domnule, nu să zicem mai e atât de activ în momentul de față la 93 de ani cât era în trecut. Apropo, Buffett a făcut foarte mulți bani după vârsta de 50, 55, poate chiar 60 de ani înainte, n-avea atât de mulți pe cât ai fi crezut. Deci a luat ceva pentru... Se întrerupe? Ce se întrerupe? Unde se întrerupe? Nu se întrerupe. Eu nu văd nimic aici că s-ar întrerupe. Deci probabil este de la tine dacă zici că se întrerupe. Eu văd că conexiunea este foarte excelentă. Nu știu ce s-ar întrerupe. Ia, stai să mă uit la volum. Nu, volumele sunt la 100%. Se întrerupe de la tine. De la... Bun, înțeleg, dai dreptate, doar că eu am câteva nedumeriri, zice Tudor, nu știu la ce se referă. Etena, ne uităm și la Etena imediat, era pentru mine cu lingourile. 297 este acum și gold, cumpără gold și gold. Bun, mai departe, salut egoldiștii, vă place goldul? Hai să vedem dacă mai crește și el, ar fi cazul. Nu se întrerupe, exact, mersi, nu se întrerupe, deoarece m-am uitat aici și toate merg bine și uite cât de bine mă văd. Mamă, uite-te și tu, mi-aș face așa pe păr. Bun, mai ales acum de când cumpără BlackRock, ați văzut la forumul ăla internațional cine este noul CEO? Cine este noul CEO? Știți sau nu știți cine este noul CEO? A trecut așa, hai să ne uităm un pic pe știri, dacă toți suntem aici, să intrăm un pic pe cripto aici, să ne uităm ce se întâmplă și mergem imediat la analiză. Te salut cu respect, zice Albert pe chat, a fost o reclamă de la YouTube. Ok, bun, da, YouTube-ul bagă reclame, că altceva n-are de făcut decât să bage reclame. Noi stăm aici pe live, analizăm piețe, analizăm aia. Mai avem astăzi ceva cam în 4 minute, dar nu mă aștept la mari reacții de acolo. O să vină FOMC Minutes, o să vină minutele FOMC, notițele din ședința precedentă. Dacă e ceva, ne uităm, da? Nu știu dacă o să fie decât cei doi care au dat dissent împotriva lui Jerome Powell, deja îi știm, nu știm neapărat dacă ceilalți gândesc că ar trebui să fie tăiată dobânda sau nu. Vedem ce gândesc și ceilalți din comitetul FOMC. Poate ar fi interesant. Dacă e ceva, stăm aici și analizăm. Bun. Hai să vedem aici. Deci mergem pe cripto aici. Vă invit și pe voi să dați follow la această pagină dacă sunteți fan pe știri. Foarte rapide știrile, chiar înaintea multor pagini. China ar putea aproba primele stablecoin susținute de yuan până la sfârșitul acestui an, potrivit Reuters. Deci până și China cedează aici. Deci știm foarte bine, China era foarte împotriva cripto. Acum, domnule, ci că ne plac stablecoin-urile și abia să facem și noi unul pe yuan. Pe yuan, nu pe yuan. Pe yuan, care este moneda Chinei. Da? Bun.
Mai departe. Moment comic, uite, la conferința de presă, un report către Zelenski, dar până să ajungem la asta, hai să mergem aici mai jos, uite-l pe Zelenski aici, uite-l pe Trump, ajungem și la asta imediat. Bun, CEO-ul BlackRock, Larry Fink și Andre Hoffman au fost numiți președinți interimari ai Consiliului de Conducere World Economic Forum. Deci îl avem pe Larry Fink aici, care este cel mai mare influencer de Bitcoin în acest an 2025, alături de Michael Saylor. Îl avem acum șef la WEF, la Forumul Economic Mondial. Putem să vedem aici. Bine, rău, băi, eu zic că e bine, dar știm foarte bine teoriile de conspirație cu Larry Fink, cu Forumul Economic Mondial, cu toate astea, da, le știm foarte bine. Cu The Great Reset, acum pare că ăsta Larry Fink a tot vorbit de tokenizare, de una de alta. Forumul Economic Mondial planetar ne vorbea despre reset, deci cumva cred că ajungem spre perioada respectivă și de reset, deoarece acest sistem financiar probabil nu poate să ține la infinit așa cum e acum. De asta și Larry Fink a înțeles partea de tokenizare, partea de Bitcoin și toate astea pentru momentul ăla, pentru momentul resetului, care va veni din faptul că vom avea o recesiune. O să fac și un video care se va numi Ultima recesiune, deoarece probabil chiar va fi ultima. Nu știu dacă e următoarea sau cealaltă, dar probabil va fi ultima recesiune în stilul pe care am văzut-o până acum, deoarece va veni una puternică care va reseta tot, dar nu cred că se va întâmpla până când nu vom avea mulți roboți care vor face parte din economia asta reală, dar și cea digitală. Ne trebuie mai mulți roboți pentru a ajunge la zona respectivă în care oamenii să fie dați afară, companiile să dea oameni afară și odată ce îi va da afară nu-i va angaja înapoi și atunci vom intra în zona aia de Great Reset și atunci nu știm cum va fi privită valoarea și ce va trebui să facă omul pentru a mai face rost de bani, pentru că robotul va face mult mai bine decât omul sau măcar la fel ca omul într-o companie, da? În mare parte, că or să mai fie și joburi care nu or să fie, să zicem, afectate, da, vedem cât de mult ține tranziția asta, dar multe companii vor da afară pe următoarea recesiune și nu vor mai angaja înapoi și șomajul o să ducă la stele, la lună, la planete, la soare, unde vrei să-i zici tu, da? Bun. Deci dacă ne uităm aici o știre care a trecut așa, pe sub neobservate, domnul Larry Fink acum devine aici președinte interimar la Forumul Economic Mondial, unde desigur le va vorbi și ăstora despre Bitcoin, despre criptomonede, despre tokenizări, despre Ethereum, despre Vitalica, despre Vitalik, despre toate cele. Bun. Deci asta s-a întâmplat între Trump și Putin. Trump a spus aici, deci nu s-a ajuns la un acord privind Ucraina, ceea ce vă ziceam că nu se va întâmpla. Trump a spus totuși că s-au făcut progrese, iar Putin a afirmat că este sincer interesat să pună capăt războiului fără să ofere detalii. Asta a zis Putin. Deci da, eu vreau, dar nu știu cum. Bun, așa a zis și Trump. El vrea, dar nu știe cum să iasă. Bun. Niciunul dintre lideri nu a răspuns la întrebările presei. Îți dai seama că Putin de obicei, el răspunde doar la ce întrebări vrea el. Știi că l-a întrebat un reporter acolo, domnul Putin, nu știu ce, a făcut fețele alea. Nu știu. La Kiev există ușoarele că nu s-au semnat un acord fără participarea Ucrainei. Păi nu prea avea cum să se semneze, că Trump nu este Dumnezeu planetar ca să poată să facă asta. Trump a discutat ulterior la telefon cu președintele Zelenski în drum spre casă. Asta era, nu știu, săptămâna trecută. Ne uităm aici pe 16 august. Între timp, primirea călduroasă oferită lui Putin pe teritoriul SUA a fost una istorică, depășind chiar așteptările Kremlinului. Dacă ne întoarcem aici, dacă ne întoarcem la asta, putem să vedem, ia stai, uite, când au dat mâna, ia vezi, ia uite-l pe Donald Trump aici, ia uite-l și pe Putin și uite cum își mișcă mâna, bam, de obicei nu face asta, știi, mâna cealaltă, da? Putem să vedem aici, frumos. O să dăm volum 0 că nu ne interesează. Ia uite, i-a arătat cu degetul. Știți că e și mimul ăla, că Trump i-a arătat cu degetul, nu știu dacă îl mai găsesc, dar vi-l explic așa. Trump i-a arătat cu degetul lui Zelenski, Putin îi arată cu degetul lui Trump, iar lui Putin arată cu degetul Băsescu. Nu știți, 2008 atunci, când au fost toți liderii importanți la București, când Bucureștiul încă mai conta, să zicem așa, nu ca acum când domnul președinte Nicușor Dan se duce prin munți, prin mănăstiri și România, nu știu, nu mai e nicăieri momentan, iar Bolojan taie. Bun, deci putem să vedem aici, hai să vedem mai departe, uite, bam, uite cum râde Putin aici, zici că nu s-a întâmplat nimic?
Deci că nu s-a întâmplat nimic, chiar Putin îi explică, ia uite covorul ăsta roșu, îți place, pentru tine Vladimire, Amovici, pentru tine, ia uite și aici, bam, salută Trump aici, iar Putin cu mersul lui, băi vezi, ăsta e trademark, de asta e Putin, deci ăsta mi se pare că este Putin, n-ar fi trimis ăștia o sosie lui Putin pentru mersul ăsta e foarte greu, zici că e de model internațional, deci ăsta îi zici că e de model, uite cum merge, tu poți, voi vezi așa ceva, deci stai să dăm înapoi, deci trebuie să dăm înapoi, să urmărim aici, că asta e mers de mers, ia uite, e mers de Barosan, ia uite-l cum merge, ba, să uite în jos, să uite în sus, să uite în jos, să uite în lateral, ba, merge cu mâna, uite aici nu mai mișcă, vezi, atât de mult, aici nu mai mișcă pe aia atât de mult, deci eu zic că era Putin. Și aici Trump i-a arătat, domnule, lui Putin care, uite, vezi, Trump a survolat un bombardier B-2 chiar deasupra lui Putin, un gest cu mesaj clar de putere și intimidare. N-a zice neapărat, pentru că gesturile astea se fac la nivelul ăsta pentru a saluta un președinte care vine. Totuși, acest avion pe care îl vedem aici a Statelor Unite poate să ducă bombe nucleare, acest B-2 pe care o iau. Mamă, zici că vine de pe altă planetă aici. Deci să-i arate că totuși există, se poate. Există acolo arsenal pentru Statele Unite care are cel mai mare arsenal. Totuși la nucleare are mai mult Putin nucleare. De ce? I-au rămas și multe de pe vremea când era URSS-ul atunci mare, deoarece ei s-au înarmat foarte puternic și au mai explicat, URSS-ul s-a destremat și Rusia a pierdut acel război rece cu Statele Unite pentru că au băgat toți banii pe care aveau pentru a avea mai multe arme nucleare decât a avut Statele Unite și în final au ajuns să aibă, dar Statele Unite mai bun pe marketing, mai bun pe spionaj, mai bun pe alte zone și au destrămat ulterior URSS-ul deoarece i-au rămas fără bani. Băgând toți banii ei au făcut implozie din interior, tot URSS-ul. URSS-ul pe care Putin, e visul lui umed până moare, vrea să-l vadă reîntregit. Va reuși? Cel mai probabil nu, că nu prea are cum. Ați văzut, Estonia, toate alea, Suedia, au intrat în NATO. Ce să mai fac? Pun acolo. Nu mai are cum să le ia pe alea. Poate să mai încerce pe Ucraina, poate să mai încerce pe Moldova, poate să mai încerce pe alea de pe acolo. Dar în rest, ce ar mai putea încerca? Aliații nu prea are în momentul de față. Na, Turcia nu e, să zicem, un aliat prea puternic. Ce vrea Putin, de fapt, e mai mult Crimea, pentru că vrea să aibă mai multă ieșire la mare. El mai are până anumite zone, dar zonele alea sunt controlate, fie de turci, fie de alte țări. Vrea și el să aibă una pe care să o controleze, ieșirea aia la Marea Neagră. Vrea să fie a lui, Crimea, zona respectivă, ca să poată să-și dea toate acele submarine nucleare, să se ducă, să poată să facă manevre în zona respectivă, fără să tragă nimeni la răspundere. Cel mai probabil pentru deal-ul ăsta se va discuta mult despre Crimea și despre Marea Neagră, despre zona respectivă. Da? Dacă Putin poate să facă el ce vrea în zona aia. Clar că e și România. Lângă România acum este nicăieri. Ați văzut, a venit președintele Finlandei, de care Trump zicea, președintele Finlandei este aici cu noi. Unde este președintele? Păi nici nu știa că l-a invitat Trump pe președintele Finlandei. Și bă, ce caută președintele? Președintele Finlandei, care desigur Finlanda s-a opus puternic URSS-ului în trecut când a vrut să intre pe teritoriu, le-a și luat o parte din teritoriu. Ulterior finlandezii au atacat atunci Uniunea Sovietică și și-au luat înapoi teritoriul respectiv, dar n-au înaintat mai departe, da? Mai departe de teritoriul ăla. Atunci, dar finlandezii au luptat destul de puternic atunci, de asta și acest domn din Finlanda a fost invitat acolo, deoarece să-i arate lui Putin, bă, uite, l-am invitat și pe finlandezi ca să-i amintească, să zicem așa, de istorie, să-i amintească de istorie. Bun, mergem mai departe. Deci putem să vedem aici între cei doi, uite-l și pe Buffett aici, care a adăugat în portofoliu UNH, hai să le citim așa, gen, noile investiții ale Berkshire Hathaway în United Health Group, care e pe minus în continuare, vreo 25% în continuare Buffett, deoarece țineți cont că asta e raportarea din trimestrul al doilea, ok, al lui Buffett. Noi îl vedem de-abia mai târziu această cumpărare pe care a făcut-o. Nucor, Nue, Lenar, Len, Dr. Horton, DHI, Lamar Advertising. Lamar sugerează optimism pentru piața imobiliară pe fondul reducerilor de dobândă ale Fed care urmează. Până și Buffett a zis, bă, nu mai contează ce zice Jerome Powell, că zice aia. În final se va tăia dobânda, că așa vrea Trump. Dacă așa vrea Trump, așa se va întâmpla. Că n-ai văzut, așa se întâmplă, nu? De obicei.
Acum, de când e Trump aici la putere. Bun, hai să mergem mai departe, să vedem dacă mai sunt aici videouri interesante sau lucruri interesante. Putem să vedem aici, deci Trump, da, l-a primit, putem să vedem, uite-l pe Trump, aici care se uită la Putin. Aici Putin i-a zis, următoarea întâlnire, a zis chiar în engleză, următoarea întâlnire să o facem în Moscova, da? Sunt absolut convins, nu știu, că se va duce Trump în Moscova, nu cred momentan că se va întâmpla asta. Bun, mai departe, peste 100 de milioane de poziții long au fost lichidate, dar știm Metaplanet că cum ia în continuare Bitcoin. Apoi ajungem aici ce s-a întâmplat la întâlnirea de la Casa Albă de luni. Putem să-l vedem pe Zelensky aici în primă fază și pe Trump. Ulterior, asta a fost primirea, să zicem, în primă fază. Ulterior a venit unde e poza? Trebuia să fie o poză pe aici, nu știu, nu mai vedem. Vezi, asta e Zelensky, a venit în final într-un costum militar, da, într-un costum militar. Bun, hai să mergem mai departe, e onoare să-l avem aici, bla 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 bla, vom lucra cu Ucraina și bla bla bla. Zelensky spune că e deschis la organizarea de alegeri, dar doar în momentul când războiul se va soluționa, deoarece momentan știm că toată lumea vrea să facă Ucraina alegeri, da, Zelensky nu vrea pentru că e în război și trebuie să te gândești, bă, așa e, acum e în război, ce facem? Facem alegeri în război? Mai greu. Mai greu. Trump, putem face un acord prin care să urmărim pacea chiar dacă luptele continuă. Trump, nu cred că este nevoie de un armistițiu. Trump, nu cred că va exista un armistițiu. Deci Trump zice nu armistițiu, pe urmă vine prim-ministrul din Marea Britanie și zice trebuie să avem un armistițiu de încetarea focului. Bă, a zis omul, Putin nu vrea, Trump nu vrea încetarea războiului total, nu vrea doar încetarea focului, da? Nici Trump, nici Putin. Vine ăla total de pe altă planetă, zice nu, că trebuie să facem, să oprim, să nu știu ce, să bla bla bla, să bla bla bla. Bun, Stemmer, cum îl cheamă? Bun, Trump, vreau schimbate mașinile de vot, avem nevoie de toate garanțiile de securitate. Acum, la garanții de securitate nu vor fi din partea NATO, pentru că Ucraina nu poate să intre în NATO. Asta e destul de clar. Nu știu dacă poate în Europeană, dar în NATO e exclus. Ci că să-i dea garanții de securitate, la fel zicea Rutte, care este șeful NATO, similare cu articolul 5 al NATO. Articolul 5 al NATO spune că dacă un membru este atacat și toate celelalte țări sunt de fapt atacate și atunci putem ataca cu toții țara respectivă. Nu cred că va primi garanțiile aceleași. Clar că au mai primit garanții ucrainienii. Cred că până 1994, nu? Tot în Ungaria, din câte țin eu minte, au mai primit garanții au mai primit garanții și în trecut, când au lăsat armele nucleare la ruși. Știi? Garanții de la ruși, de la francezi, de la americani și uite ce s-a întâmplat mai departe. Garanțiile sunt pe hârtie, adică nimeni nu dă 2 lei în final, na? De garanțiile respective. Garanții au dat și lui Putin. NATO nu se va deplasa mai departe, domnule Putin, decât e acum. Da, că uite s-a deplasat mai departe. Deci garanțiile, nu știu ce să zic despre ele, nu cred că vor fi păstrate, să zicem. De Putin poate un an, 2, 3, pe urmă, bam, mai departe. Bun, ia să vedem ce zice aici. Președinte Durban, la întâlnirea cu lideri europeni, am avut o zi foarte productivă acum, cu toții lucrăm pentru același obiectiv, să oprim vărsarea de sânge și ajungem la o soluție. Ia să vedem aici ce zice aia. Have you here? Special place, White House is special no matter where you... Deci uite-l pe Macron aici, da, în zona asta, uite prim-ministrul Italiei. Vedem și pe aici, bun. Represents so much and it really is beautiful. And thank Meloni. you for all of the wonderful things that took place today. We've had a very successful day thus far. Important discussions as we work to end the killing and stop the war in Ukraine. We're all working for the same goal, very simple goal. We want to stop the killing, get this settled. I've just had the honor of being with President Zelensky and all of the discussions that we've had. We covered a lot of territory, and I spoke indirectly with President Putin today. We're going to call President Putin right after this meeting. I'm sure we're going to have a solid meeting, good meeting, maybe a great meeting, and we're going to try and work out a trilat after that and see if we can get it finished, put this to sleep. Bun, știți când ar fi vrut să facă trilateralul Trump, nu? Vineri. Deci Trump ar fi vrut să facă întâlnirea vineri. Vă întrebați de ce? Păi vorbește Jerome Powell la Jackson Hole. Hai zis, bă, vorbește Jerome Powell la Jackson Hole, hai să facem trilateralul vineri
dacă se poate. Nu cred că se va întâmpla săptămâna asta, e foarte probabil să se întâmple săptămâna viitoare acel trilateral sau nici măcar un trilateral, poate doar Putin cu Zelensky, din ce am înțeles Trump nu va fi prezent la întâlnirea respectivă. Vedem dacă se iau de gât acolo, dar cel mai probabil nu. Nu se vor lua de gât, sperăm să ajungă în sfârșit la o înțelegere. Hate-ul e mare, nu între cei doi, între Zelensky și Putin. Vedem cine va participa, poate cineva din partea Uniunii Europene la un moment dat va participa la această întâlnire. Dar vedem pe Trump aici, care, băi, la vârsta lui, asta și scriam, respect acum, n-ai ce să zici altceva, orice părere avea tu despre Trump și orice crezi tu despre Trump, omul îți arată că poate să fie la cel mai înalt nivel de leadership. Asta e. Poate sunt ceilalți slabi, știi? Poate sunt ceilalți slabi, cum a fost la alegerile prezidențiale din România din 2024, tot slab și a venit Georgescu peste ei, poate așa e și aici, știi? Toți ceilalți sunt mai slabi și sunt, cât de cât, dacă te uiți la Meloni, da, ea mai joacă acolo intern, mai are niște replici, discursuri, chestii, dar la Macron nu poate, la fel și Macron, mai vorbește acolo la el intern, îi mai dă soția o palmă că nu e bam, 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 bam și pe cameră că nu-i pasă, adică să-i dăm lui Macron și pe cameră dacă se poate, niciun fel de deci nu poți să zici că este un lider, Stremer, na, ce să zici de la UK, mi se pare incapabil, mi se pare, nu știu, la nivelul lui Ciucă, așa, din România sau, nu știu, la nivelul ăla, adică nu mi se pare la un nivel de leadership prea mare. De asta n-a fost niciun acord până acum, da? Deoarece n-ai avut leadership, să zicem, n-ai avut nicio discuție în 3 ani jumate, mi se pare incredibil, a fost foarte aproape de o discuție atunci, în 2022 și cel mai aproape a fost președintele Franței, Macron, că el e singurul care chiar a încercat ceva, să vorbească cu Putin la un moment dat atunci în 2022 și era aproape de acordul ăla de la Istanbul, care e cam același acord, cel de la Istanbul cu cel de acum, numai că între timp au mai murit niște milioane de oameni, da, e și problema lui Zelensky, bă, au murit milioane de oameni, da, și acum vrei să-mi dai același deal și chiar mai nasol decât a fost în trecut? Păi da, așa e în război. Să-și amintească Zelensky că așa este în război, nu zic că ar trebui să dea acele zone, bă, dar și România a făcut-o, ține minte, ce ar trebui să facă România acum? Să-și ia înapoi Bucovina, să-și ia zona aia înapoi, să-și ia Moldova înapoi, că a dat în 1945 după înțelegerea respectivă de la Ribbentrop-Molotov. Ce să facă România în momentul de față? Asta sunt chestii de război. Când o țară mai mare te atacă și îți ia anumite teritorii, e foarte greu să le iei înapoi. E foarte greu să le iei înapoi. Da? Și noi am văzut asta pe pielea noastră. Dar le-am dat. Nu zic că Ucraina ar trebui să lase teritoriu, dar dacă vrea să oprească războiul, trebuie, că n-are cum altfel să-l oprească. Că Putin să plece cu coada între picioare, mi se pare greu. De ce? Am mai explicat, are arme nucleare. Dacă n-ar fi avut arme nucleare sau poate dacă n-ar fi avut atât de multe arme nucleare, atunci era discuția altfel. Puteai să-l pui la punct pe Putin în diferite zone și în diferite motive și în diferite cadre și cum vrei tu să-l pui capră. Dar așa nu poți din chestia asta să-l pui capră. Pentru că nu poți. Deci dacă Ucraina vrea să facă războiul, vrea să facă pacea, lasă teritoriul, dacă vrea să continue războiul, îl duce mai departe, dar șansele sunt să piardă mai mult teritoriu, doar ce mulți zic că Ucraina câștigă războiul, nu îl câștigă. În momentul de față, nici Rusia, să zicem, n-a avansat atât de mult, dar a avansat acolo, ca piticul. A luat 3-4 teritorii cât a luat momentan. Deci le-a luat. Și dacă continuă, vedem cât poate să ducă. Bun, analiză pe partii la Armin van Buren, ok. Muncea cineva aici de România dacă se reau alegerile. Ce se mai rea alegerile? Nu mai se rea alegerile nici dacă vin extraterestri să-l facă extraterestri pe Georgescu președinte. Suntem singura țară din lume care avem 2 președinți acum, asta e destul de clar. Unul este Georgescu, pe unde merge ați văzut că vine cu alaiul după el, bam, Georgescu, la se duce, el dă cu subsemnatul Georgescu de fiecare dată, ați văzut. Deci Georgescu se duce și dă cu subsemnatul, nu știu dacă trebuie să dea sau nu, că nu sunt eu justiția, dar se duce și de mereu cu subsemnatul, în fiecare săptămână cu alaiul după el, cu toate alea, bam, se duce și de cu subsemnatul. La același timp, Dani Mocanu, a scăpat, s-a prescris. La Dani Mocanu s-a prescris, la ala de la Nordi s-a prescris, sau a scăpat și el. Ați văzut cum se scapă, deci în România se scapă câteodată, da? Dacă deranjezi nu se scapă, depinde. În România doar fraierii sunt băgați la pârnaie sau în control judiciar, numai fraierii în general. Momentan pare că Georgescu e fraier, având în vedere că l-au încolțit ăștia din toate direcțiile în momentul ăsta. Vedem, poate la un moment dat scapă din juga asta și se aliază și el cu cine trebuie Georgescu și poate îi dau și americanii o mână sau măcar un dos lui Georgescu, știi? Și atunci poate, are și el acolo un aliat. Da? Momentan n-are. Fac ăștia ce vor, da? Fac ce vor. Acum, nesigur, pro-europenii
zic că n-au zis nimic, adică n-am auzit să zică cineva ceva. Ia uite, bă, Dani Mocanu, a zis Dani Mocanu, Dumnezeu m-a făcut să scap de acest proces. Că Dumnezeu nu avea nicio altă treabă decât să scape pe el de procesul ăsta. Deci România, îți dai seama, deci dacă nu se judecă un proces, nu știu, 7 ani, el a fost acuzat, nu știu, de proxenetism. Nu știu dacă e vinovat sau nu. Omul mai putea să fie la apel, adică putea la apel să se ducă să zică ăia de la apel, bă, nu e vinovat de proxenetism. Dar în prima fază l-au găsit vinovat de proxenetism. La apel, el a făcut apel pentru faptul că trebuie să prescrie fapta. Și ei au zis, da, așa este. Durează de 7 ani procesul sau cât a durat. 7 ani, îți dai seama, 7 ani. Bă, și eu am un proces pe rol. Știți foarte bine care. Durează de 15.000 de ani. Deci, bă, nu poate. Tu îți dai seama unde a ajuns România? Tu îți dai seama dacă un proces de 2 lei, un proces de 2 lei, da? Durează cât durează la mine. Și la Dani Mocanu are 7 ani. Bă, îți dai seama, bă, cine mai face, mă, justiție în țara asta? Cine mai face? Ea stau acolo, stau și ceilalți trag de timp. Fix așa e, trag de timp că poate să prescrie. Acum am mai înțeles că zona asta cu prescriere s-a mai schimbat până 2020. Dar nu înainte să-ți poate scape cine trebuie. Deci imaginează-și ce stat avem. Imaginează-și ce stat avem în momentul de față, când unii scapă pentru că trebuie să scape, alții nu scapă pentru că nu trebuie să scape, totul se dă pe ordin politic, e incredibil. E incredibil. În tot timpul ăsta n-am auzit nimic de la președintele României, care am avut așteptări și am așteptări. Bă, să vină să zică de toate chestiile astea nasoale. N-am auzit să vină să zică de chestiile nasoale care se întâmplă. Bă, a scăpat ăla, bă, a scăpat ăla, bă, a scăpat ăla, bă, uite ce se întâmplă, bă, se prescrie, bă, aia. El asta trebuie să facă, el trebuie să pună presiune pe politică, da, e președinte. Da, e președinte, se întâmplă ceva nasol, bă, el trebuie să vină să zică că s-a întâmplat ceva nasol. Cum vine Daniel Niță pe Twitter, pe X și zice, uite, bă, ce s-a întâmplat, nu e de bine, așa ar trebui să vină și el să zică, bă, nu e de bine, trebuie să schimbăm și să pună presiune pe Bolojan, să schimbe anumite legi din această țară, da? Bun, deci, na, asta este România. Deci ce alegeri să mai rea? Nu să mai avem ce alegere. Acum vedem ce se va întâmpla peste 4 ani sau când vor mai fi alegeri, când va fi din nou bull market pentru zona politică și ce va mai rămâne. Acum, teoria cu de ce Georgescu s-a întors, acum e că probabil, nu știu, cineva are nevoie de el aici. Nu știm cine neapărat are nevoie de el să se întoarcă în momentul de față, rămâne de văzut în final. Dar nu s-a întors random, adică nu vă imaginați că Georgescu s-a întors, s-a dus acolo cu cizmulețele lui, s-a dus să dea la lopată random. Nu. A primit un semnal de undeva. Rămâne de văzut de la cine, de la unde, de cum, de ce și toate cele. Ce cred că se va întâmpla sunt anticipate în România în 2026. La început sau la mijlocul anului 2026 acest guvern nu va sta prea mult. Pentru că au venit să facă curățenie, încearcă să facă curățenie, dar au început prost la curățenie, adică au început de unde nu trebuie la curățenie, adică de la ăștia mai sărmani, mai vai mama noastră, da? Cu TVA-ul de 21%, cu TVA-ul la mâncare, cu inflația care a crescut cu 2% lună peste lună, cu multe chestii, cu multe chestii care s-au întâmplat negative se vor mai întâmpla. Iar dacă nu se strânge cureaua, ne-a zis prim-ministru că incapacitate de plată pentru România, deoarece Ciolacu a dat la fonduri, da? Cred că celelalte guverne au luat 7 miliarde de lei, 5 miliarde de lei, Ciolacu 70 de miliarde de lei, da? A luat de la fondul de rezervă de urgență, fondul de urgență a României. Deci noi am avut un fond de rezervă de urgență a României care l-au tocat ultimele vreo 3 guverne. L-au tocat, iar ultimul lui Ciolacu l-a tocat și mai tare, l-a tocat. De ce? Pentru că la fondul ăla de rezervă nu se pun întrebări când ies bani de acolo, de asta, da? Deci România este eu v-am avertizat de anul trecut. V-am avertizat. Băi, nu e să zici, uite ce spăceat. Bă, v-am avertizat de anul trecut. Oricine câștigă alegerile, că mulți ziceau dacă câștigă Georgescu, dacă câștigă Simion, va fi pâine și lapte și miere. Ce lapte și miere să fie, mă? De unde scotea Georgescu, Simion? De unde stau bani? N-aveau de unde să scoată, eram în aceeași situație, poate mai proastă, poate mai bună, nu știm neapărat că nu se va întâmpla, că nu se întâmplă în momentul de față. O să vină și rândul ăstora să vină, să ne arate cât de capabili sunt și ei, ăștia din sfera cealaltă. O să vină și rândul lor, că na, bolovanul se duce și nu mai poate să fie oprit la un moment dat în timp. Plus că se fac mișcări acum la geopolitic, vedem.
unde va pica și România la un moment dat în timp. Dar sunteți pe ce erați pe chat aici, mulți mă înjurau. Ce să vină, mă, vremuri nasoale pentru România? O să vezi, dacă ia Nicușor, o să fie lapte, miere, o să curgă din pomi, din copaci, banane, ce să cadă, mă, ce să cadă când ultimele 3 guverne au norocit România? E chestie de matematică, nu? Că tot vorbim de matematică, chestie de matematică. Sau dacă vine Simion sau Georgescu, ne scoate industria calului, ne întoarcem la mine, la ce mine, mă? Poate la mine. La ce te întorci când România este datoare vândută? Dar ce facem? Închidem granițele când suntem datori vânduți? Ce facem? Ducem multinaționale, companiile, le aruncăm din țară care asta ține economia? Ce putem face la un moment dat? Dar v-am zis. Păi eram anul trecut înainte de alegeri. Anul trecut înainte de ziceam, bă, cine va câștiga va fi rău și până în iunie mai sunt bani. Suntem momentan în august, dar în iunie au început problemele. Bun, Ciolacu a dat la vâsle pe lacul privat al lui Dragnea. Bun, ești nou pe aici, așa se întâmplă aici, politică, economie, apoi cripto. Da, discutăm despre toate, deci și despre politică, și despre economie, și despre geopolitică, și despre tot și toate. Ce-mi dă mie dreptul să fac asta? Dumnezeu, cum a zis Dani Mocanu, Dumnezeu îmi dă mie dreptul să vorbesc despre geopolitică, despre politică, despre toate alea. Și niște diplome îmi dau dreptul. De economie, de geopolitică. Mai asta, dar în primul rând Dumnezeu îmi dă dreptul. Bun. Mai departe, Ciolacu a tocatizat tot înainte de tokenizare. Bolojan sau Bolovanu? Bolojan ce poate să facă și el? El taie din ce știe, el știe ce să facă, el face ce știe să facă, altceva nu știe să facă, îl depășește. Adică să facă ceva peste, nu poate. El doar poate să redreseze România cu orice motive, prilej, orice chestii negative care îi se întorc. E un job greu pentru el în momentul de față. Nici nimeni n-ar vrea să fie, eu am mai zis-o, nimeni n-ar vrea să fie președintele României în 2025, 2026, 2027, nimeni n-ar vrea să fie prim-ministru României. N-ar vrea. De asta și Simion a pierdut alegerile că a vrut omul. Bă, a vrut omul, eu v-am zis. Omul a vrut să pierdă alegerile. A vrut să le piardă. A zis, bă, uite ce vine. Eu nu mi-asum ce vine aici. Lasă-mi să assume astea, mă, uite, lasă-i pe ei, lasă. Că oricum, foarte capabil era și domnul Simion. Avea niște idei cu case de 35.000. O să vină și rândul lui, aveți răbdare, că vine și rândul lui Simion, este tânăr. Este tânăr Simion, vine și rândul lui și o să-l vedem și pe el, cum i-am văzut și pe ceilalți. Și vă mai ziceam una. L-ați iubit pe Nicușor, o să vedeți că după 5 ani nu o să-l mai iubiți atât de tare. Dacă nu se schimbă. Și vă ziceam, dacă Nicușor nu se schimbă și devine suveranist, între ghilimele, nu mai câștigă al doilea mandat. Nu-l mai câștigă. Rămâne de văzut dacă se va schimba. Acum vedem că se duce pe la mănăstiri și e cu Dumnezeu și cu divinitatea. Vedem, poate face o întorsătură. Eu sper să o facă, să fie președintele ăla, să vină la conferință, să trântească cu ei pe jos. Adică, băi, ce facem cu țara asta? Hai să o luăm, să o facem, uite, aia. Lasă-ne cu vlogurile de la munte, că nu ne interesează. Pe noi ne interesează să zici problemele României. Bă, astea sunt problemele. Cum le rezolvăm? Românie, români, uniți-vă, rezolvăm problemele astea, că dacă nu, e rău, mult mai rău decât acum. Bun. Lasă cu suveranii școala alea. Bă, uniți-vă să rezolvăm problemele țării. Lasă Bolojan cu aia. Hai să ne unim să rezolvăm problemele țării, că asta trebuie să facă președintele. Bun, mai sunt cam 30 minute de politică, să moară haterii. Cel mai bun content, mersi. Ce ai face tu în locul lui Bolojan? Păi îți dai seama că eu după margine pot să zic orice. Eu aș fi ca aia de comentează fotbal. Mamă, dacă aș fi eu Messi, aș rupe. Până nu văd ce e de fapt acolo, nu ai cum să ai o idee clară în ce ai vrea să faci. Dar ce aș face, privind de pe margine, n-aș pune atât de multă presiune pe zona de taxare, chiar aș încerca cât pot eu să relaxez partea de taxare pentru a atrage și mai mult business. Aș atrage foarte mult business, mai ales din zona de cripto, blockchain, dar și din celelalte zone. Aș comunica și cu ceilalți lideri internaționali, aș vedea pe unde ies fondurile României, m-aș vedea mai mult la energie, de ce pierdem atât de mulți bani la zona de energie, doar ce s-au dublat. N-a zis, bă, președintele, n-a zis și el, bă, s-au dublat facturile la români, mă, la energie. Păi de ce? România are barajul 1, barajul 2, barajul 3, produce energie. Eoliană produce energie, de la apă produce energie, de la aia. Are.
Da, ce se întâmplă cu alea? Asta și președintele României, ce se întâmplă cu alea? Hai să le modernizăm pe alea, hai să le facem pe alea, să stocăm energie, să putem să o facem, să nu mai fie atât de ridicat. Adică m-aș axa pe zonele astea pe care românul suferă. Suferă la energie, suferă la mâncare, pe asta m-aș axa foarte puternic. Nu pe taxarea cetățeanului, nici măcar pe taxarea companiilor mici nu m-aș axa. Okay? În niciun caz. Știu că e directivă de la Uniunea Europeană, că asta de asta face Bolojan, deoarece noi suntem într-o situație grea. Dar aș încerca să fac un reset, chiar dacă ar fi unul riscant. Poate România are nevoie de un reset. Chiar dacă ar fi unul riscant, aș încerca să fac un reset. Nu știu, cum a făcut Milei în Argentina sau cum au făcut și alții. Aș încerca un reset, aș încerca o resetare, aș explica oamenilor, uite, astea sunt riscurile, astea sunt recompensele, taxe mai mici, chestii, dar trebuie să ne organizăm, evaziunea fiscală trebuie să o combatem, trebuie să tăiem din toate departamentele astea pe care le avem, trebuie să tăiem din locurile de muncă guvernamentale, toate alea. Le explici oamenilor și poți în final să ajungi să faci lucruri bune, da? Și creștere economică într-un an, 2, 3. Mai mare să dai acel gap pe care îl avem în momentul de față în buget. Poți, dar vorbind de pe margine, oricine poate să vorbească de pe margine. Ajunge acolo, e o diferență majoră, de asta zic. Oricine te uiți, mamă, să vină ăla la putere sau să vină Daniel Niță sau să vină, nu știu, oricine altcineva la putere. Înțeleg treaba asta, dar până când nu vezi ce e acolo și până când ajungi tu acolo, e o diferență mare. Clar că n-aș fi singur, mi-aș lua foarte mulți consilieri dacă aș ajunge acolo, mulți care să se pupe cu ce cred eu, cum a făcut și Trump acum, în primul lui mandat ați văzut, Trump mai neexperimentat și a luat niște consilieri pe care i-au mai șoptit anumite chestii pe care el nu vrea să le facă și le-au ținut cumva, știi, cu lanțurile. Acum n-a mai fost cazul și Trump pare că o duce bine. Orice zice despre el, a făcut perioada asta, a dat reset-ul. Trump a dat reset-ul. Trump a dat reset-ul în ceea ce privește Statele Unite. Fără Trump să dea reset-ul, că probabil de asta și câștigat alegerile, nu la întâmplare, iar Deep State-ul l-a susținut pe Trump, asta ca să știți, că altfel n-ar fi câștigat niciodată alegerile în Statele Unite, că la nivelul ăla lucrurile cum merg, dar SUA avea nevoie de reset-ul ăsta și România are nevoie de reset-ul ăsta, da? Găsești oameni să facă, găsești oameni să înțeleagă, românii sunt reticenți la risc. Uite-te cu la criptomonede, da? Investim în criptomonede, pierdem, românii sunt reticenți la risc. Dacă le explici că ar trebui un reset al României pentru a putea face anumite lucruri, dar un reset bun, nu cu idei de alea că trebuie să ne întoarcem la mine, să lucrăm ca minerii, să facem industria calului și altele. Nu, trebuie un reset real cu planuri reale, adică planuri reale în care să reabilitezi România economic și din multe alte perspective, da? Trump a făcut-o, da? Dar americanii sunt pe risc mai ok, adică ei au văzut, au mai schimbat, noi n-am schimbat, noi suntem cu aceeași haină de atâta timp, n-am schimbat absolut nimic, da? Bun. La noi ar face Dubai din România. Da, exact. Nu neapărat Dubai, dar aș încerca ceva de genul ăla. Aș încerca ca România să fie o zonă de genul respectiv cu apetit bun pentru investitori de orice tip, ca să putem duce țara mai departe. Da? Asta. Clar că voi avea probleme de la Uniunea Europeană. Clar că voi avea probleme și de la alții. Nu? În toată treaba asta, deoarece nu o să te lase, că asta e și chestia. Poate mulți vin, sunt bine intenționați. Câți au fost bine intenționați când au intrat? Mulți. Dar pe urmă când ajungi acolo și te lovești, păi e greu. Vine ăla și zice, dacă nu stai și alea, pam, se întâmplă pam. Și atunci ce alegi, știi, dintre cele două? Trebuie să fie mai multe. Nu e nevoie de un om, uite, vă zic asta. Nu un om e cel care trebuie convins. Sistemul este cel care trebuie convins. Nu un om. Un om nu poate să schimbe. Nu poate. Deci un om poate să vină cel mai deștept om al României, pe IQ, pe nu știu. Nu poate să schimbe. Dacă sistemul nu înțelege că România trebuie să facă schimbarea aia într-un fel sau altul, nu o să se întâmple. Că un om nu poate să o facă. Vin și de nenorocesc din diferite zone. N-au cum. Sistemul trebuie să înțeleagă că trebuie făcută schimbarea respectivă. Și atunci, da, probabil se va întâmpla. O oră de politică deja. Doar o oră? Mai facem una. Hai să mergem mai departe. Bun. Și că în afară plătește bine dacă promovezi cripto 6-7 cifre. Bun, nu știu ce să zic și la ce te referi. Bun, mai departe, am dat drumul la WZ că o să fie un live lung. Nu știu ce este WZ.
Bun, sper să, așa, bun. Nu sperăm să facă nimeni pe România asta, sperăm ca România, asta suntem aici și discutăm aceste subiecte, ca România să devină un stat cât de cât ok. Și nu un stat politic și nu un stat în care scapă cine trebuie, nu, un stat ok. Că în orice stat există și lucruri bune și lucruri proaste, da. Dar dacă cetățeanul nu se implică și rămâne doar la ideea că e suveranist sau pre-european, ce putem face? E perfect pentru ei, nu îi deranjează absolut nimeni. Sunt absolut convins că mulți plătesc suveraniști în momentul de față din partea pro-europeană ca ea să continue. Sunt absolut convins, pentru că le place. Asta le place. Poate să sifoneze cât vor ei, atâta timp cât este dezbinare, atâta timp cât ăla se ceartă cu ăla, atâta timp cât ăla are ideologia aia și ăla are ideologia aia, oamenii pot să-și facă manevrele pe care le vor ei. Că la mijloc mai sunt unii care intră și la bârnaie, da, îți dai seama că mai intră și pe la bârnaie unii, dar e același joc. Bun. Să mergem mai că la biserică să ne rugăm, asta e restul României. Vezi cum scăpat păcătoșii de pușcărie. Da, știți cum e, sunt mulți farisei. Eu n-am nimic cu oamenii care sunt chiar credincioși. Eu am ceva cu fariseii. Fariseii care ei sunt, se dau foarte credincioși, îl au pe Dumnezeu în gură și apoi te execută. Își bagă, își scot, își aia și sunt cu Dumnezeu. Cu aia am o problemă, că domnule, eu sunt cu Dumnezeu, suntem credincioși, bă, n-am nimic. Religia este un hack, dacă știi să o privești la modul de a crede. Credința, nu religia. M-am exprimat greșit. Credința este un hack, în general. Credința este un hack. Deoarece când crești ceva, bă, câteodată se schimbă chestii în matrice. Da, eu am ceva cu oia care zic o chestie și pe urmă, de fapt, o zic doar așa, de ochii societății. Mergem la biserică, vai, mergem, ne închinăm la nu știu ce, mergem. Și pe urmă, când vezi, îl înjură pe vecinul, își bagă scot din ăla, la semafor îl înjură pe ăla. Păi ce creștini suntem, mă? Adică ce creștini suntem? Păi n-are, bă, Dumnezeu, dacă e Iisus acolo să uită, păi cred că să învârte pe unde e, pe acolo, până în rai. Să învârte! E deja un stat politic, mereu a fost un stat politic România, dar încet și eu ajung la concluzia că e un reset, da, e un reset, e nevoie de un reset, este. În Statele Unite, da, un reset vine cu chestii negative. De asta mulți nu iau resetul ăla, deoarece este un risc. De asta vezi, uite câți oameni investesc în România, câți oameni își asumă un risc de investiție în România. Puțin. Românul este structurat mental să nu-și asume risc, să stea acolo pe pătrățica lui, să nu deranjeze pătrățica respectivă, că poate pătrățica îl înghite. Ăla e românul, iar politicienii și cei din media îți măresc pătrățica, dar de fapt o micșorează. Și te țin în pătrățica aia. Că asta trebuie să faci, trebuie să stai în pătrățica respectivă. Dacă nu stai în pătrățica aia, ea te înghită. Cum am mai zis mai devreme, te înghite și așa este. Și românul n-are, stând în pătrățica respectivă de atâta timp și neieșind, știi cum e. E ca aia, când vedeau în peșteră, erau în peșteră, da, și vedeau o umbră pe peșteră și era toată lumea lor. Era umbra respectivă, de afară, care venea de afară, erau oamenii, stau în peșteră, toată viața lor a fost acolo. Stau și vedeau umbra respectivă. Și aia era realitatea lor. Pe urmă, unul a ieșit din peșteră, da, îmi ziceți voi ce mit e ăsta și cum se numește, dacă știți, ia să vedem cine știe, da, bun. Când ies din peșteră, iese unul din peșteră, da, deci unul iese din peșteră și zice, băi, există altceva în afară de umbrele astea pe perete. Ia uite, aici de fapt umbrele astea sunt niște pomi, sunt niște copaci aici. Pe urmă, când vede se duce la ea din interior, deci asta se întâmplă și în România, în societatea românească, da, se duce la ea din interior și zice, băi, există lumea afară, ia uite, ieși să vezi ce se întâmplă afară, mai departe de peșteră. Ia uite, de fapt umbra aia, noi am fost mințiți, nu este de fapt realitatea. De fapt este un pom afară care dă o umbră pe perete. Și aia de fapt ce zic? Nu este adevărat. Realitatea noastră este asta, tu minți, ești un mincinos și de ce să ies eu din peșteră să risc? Nu are niciun fel de treabă. Și ăla zice, ok, bine, rămâi acolo în peșteră, eu mă duc și îmi trăiesc viața în afara peșterii. Așa este, românul nu este la risc, când vine vorba de risc, românul nu e.
Bun, românul e needucat, trebuie investit în educație. Nu mai este atât de needucat cât a fost în trecut. Urcă, mai ales că românul a plecat din țară și cumva a văzut cum se trăiește și până alte țări. Am mai zis, diaspora este un caz foarte interesant, deoarece diaspora, așa cum mulți o zic, ăia din afară votează ce nu trebuie, naționaliști, nu știu, suveraniști, nu știu ce cum le zic ei, bă, da, ăia cumva au mirosit un alt aer, să zicem așa, un alt aer, un aer de Occident, au mirosit alte zone, au mirosit alte sisteme, au mirosit alte chestii și au zis, bă, România, de ce nu se poate face o schimbare? Știi, asta e moda. Acum, că ei ar fi vrut o schimbare bună sau nu, nu știm asta neapărat, dar ce au învățat ei plecând din România este schimbarea. Este schimbarea și de aici această dorință de schimbare. Și înainte să înjuri pe cei care au plecat din țară și votează cum votează, da, să zicem mai suveranist din perspectiva asta, gândește-te că ea din afară au votat și altfel. Au votat tot o schimbare, deoarece cei din afară vor schimbare, deoarece ei cumva au înțeles că schimbarea te duce înainte, te duce de obicei înainte. Oricum ai dau, schimbarea de obicei, când faci același lucru de 15 ori, nu poți să ai rezultat, că n-ai cum. Și au mirosit schimbarea, au votat schimbarea pe Băsescu, i-a dezamăgit. Au votat schimbarea pe Iohannis, i-a dezamăgit. Deci ați văzut că au venit în mare parte pro-Iohannis din diaspora, pro-Băsescu din diaspora, i-a dezamăgit. Bă, stai așa, că de fapt asta nu e de fapt schimbarea pe care și-o doresc cu oamenii, nu? Bă, altceva. A venit 2024, erau numai oameni inculți, unul și unul care candida la prezidențiale, bă, și a venit unul, bă, îl votăm pe ăsta dacă e o piatră și pe aia o votăm, pa, la revedere. Omul a votat schimbarea, nu pe Georgescu neapărat. A votat schimbarea, bă, schimbarea reală, pentru prima dată de la Revoluție. A votat schimbarea reală, că ulterior era bună sau nu, asta nu putem ști, deoarece turul 2 nu se mai întoarcă niciodată. Da? Bun, dar acum, între Nicușor și ăsta, n-au fost o schimbare. Că, nu votai o schimbare dacă îl votai pe Simion. Am mai discutat, nu era. Bun. Dar înainte să vă înjurați neamurile, înainte să vă înjurați familia, prietenii, înțelegeți că poate ei au mirosit alt aer și au înțeles altceva, să zicem. Poate că au înțeles în modul eronat, nu știm neapărat, dar eu v-am explicat psihologic de ce oamenii ăștia au tendința de schimbare. Ei pleacă din România și își dau seama de lucruri, cum au ieșit ăia din peșteră. Și au dat seama, băi, stai așa, uite aici sisteme, ia uite autostrăzi, ia uite aici bani, companii, frumos, de muncă, de aia. Băi, România ce se întâmplă aici cu ea? Nu se întâmplă nimic cu ea aici. Ăia au un risc un pic mai avansat. Au mirosit și TikTok manipulator? Da, dar tot manipulează. Eu am mai discutat despre asta, înțeleg că zici că au manipulat TikTok. Ce, nu s-a manipulat? PSD-ul n-a manipulat cu o găleată de ceva, brânză, ouă, lapte, ce? Ceilalți pro-europenii n-au manipulat? Păi lasă pe asta, că le știm, ăștia care au așa o mică gândire, știm că toți manipulează, acum lasă că a manipulat ca cine nu trebuia. Se mai întâmplă câteodată să manipuleze cine nu trebuia, știi? Adică să manipuleze doar cine trebuie. Ați văzut câți bani de fapt s-au băgat în alegeri? 13 milioane și-a luat înapoi Nicușor și vreo 11 și-a luat ăsta Simion. Deci îți dai seama câți bani s-au băgat acolo pentru a manipula pe social media și pe alte platforme. Dacă tu crezi că nu ești manipulat din ambele direcții, îmi pare rău, dar da. Da, au fost și manipulați, clar că au fost și manipulați, dar au fost manipulați și ceilalți, să-l voteze pe Băsescu, să-l voteze pe Iohannis, cu Cambridge Analytica. Spunem toată povestea, dacă vrei să o spunem pe bune. Da, ăia cu TikTok au fost manipulați, da, și ăia cu Facebook au fost manipulați. Hashtag rezist, hai pe ei, hai pe Iohannis, hai pe aia. Asta nu e manipulare, ce e? Cum ajunge informația aia la tine? Am mai discutat asta. Cum ajunge? Dacă Daniel Niță vrea să ajungă acum, să dea o informație mare, să ajungă toată lumea să știe cine este Daniel Niță, poate nu.
Nu pot. Dacă poate, trebuie să cheltuie bani. Vreo 10-15 milioane, minim, ca să poată să facă asta. Ca să poată să ajungă informația aia și boții, algoritmele, să se bang, ca informația să ajungă la tine. Uite, Daniel Niță a zis ceva pe live-ul ăsta ce nu ne convine. Ca să ajungă informația aia la Gigel din colț, că a zis Daniel Niță o prostie pe live-ul ăsta, trebuie să bage mulți bani ca să ajungă până acolo. Că nu ajunge mai departe. Ok, a zis Daniel Niță o prostie. Bine, nu ne pasă. Ok, bun. Am mai discutat. Bun, mai departe. Incredibil că mitul ăsta se repetă la nesfârșit și omenirea cade nou în capcana celor care vor să dețină puterea. Exact. Bun, ia auzi la el nicio diferență între ei. Bă, băiatul ești rasnalo. Bă, mie îmi plac ăștia ca domnul ăsta de aici, Aya Husan. Deci domnul Aya Husan o să trăiască în peșteră cel mai probabil toată viața lui, deoarece el crede că partea lui trebuie să pună gheara și să stea acolo. Asta înțelege? Și că partea lui nu manipulează niciodată și că partea lui este Dumnezeu pe pământ. Deci, da, ăsta e adevărul. Ăsta e adevărul. Că să scoți omul din zona aia și să-l faci să înțeleagă tehnice de manipulare e foarte greu. Și aia e. Bun, au venit Fed Minutes. Hai să ne uităm la ele. Hai să ne uităm la Fed Minutes, că iar mă înjură lumea și zice că Daniel Niță n-are nicio treabă și pe urmă când se întâmplă tot găsești ceva, că n-a fost exact ce a zis domnul Daniel Niță. Daniel Niță care are și el, zice și el ce poate, face și el ce poate, nu înseamnă neapărat că am eu dreptate, eu am mai zis. Poți să mă contrazici, dar dacă mă contrazici doar de dragul de a mă contrazice fără a avea niciun fel de argument, atunci IQ-ul își spune cuvântul. De asta și vreau să pun microfonul în cuie. Adică ce mai îmi bat capul, mă? Să vină ca domnul ăla de pe ce zică, bă, ești un retardat din... Bă, dar de ce, mă? De ce, mă? Bă, neam, aleam, bă, de ce vreau să schimb eu lumea, mă? Ia, gata, am pun microfonul în cui, mă duc pe o insulă, o cumpăr și papa, la revedere, stau acolo și îmi trăiesc viața la infinit. Ce mai îmi bat eu capul cu oameni pe chat? Bun. Mai departe. Mention of stable coins in FOMC minutes. Ne zice aici Zero Hedge. Ok. Deci au zis ceva de stable coins. Toată lumea acum e pe stable coins, pe monede stabile. Când vă ziceam eu, nu mai era toată lumea. Să vedem ce mai cete. Tariff impact. US earnings biggest beats in history. Meanwhile, Japan total disaster. Ok. Several participants stated that they expect growth in economic activity to remain low in the second half of this year. Ok. Deci, economia scade, nu? Bun, a few participants emphasized that they expect higher tariffs to lead only to one-time increase in the price level that would be realized over a reasonable contained period. Deci inflația doar o dată crește, asta ne zic ăștia de aici. Mi se pare bullish momentan ca și idee. A few participants stressed that current demand conditions were limiting firms' ability to pass tariffs cost into prices. Ok. Deci, da, a fost prea mult demand și de asta n-am văzut încă inflația aia mare. FOMC minutes shows the majority fear inflation more than employment. Deci la mai mulți le frică de inflație aici decât de piața muncii, dar nu știm ce vor crede acum, având în vedere că piața muncii a venit într-o mare corecție. Mare corecție. Vedem mai departe ce cred cei din FOMC. Fed. Many noted full effect on tariffs could take some time. Adică efectul pentru tarife o să dureze mult timp. E ca aia, mor data până în 2068, până când vedem că inflația nu vine. Da, deci până când vedem că inflația nu vine, ne frică. Ne frică. Inflație, ne frică. Păi nu o să-ți mai fie frică mult, Jerome Powell, pentru că te taie Trump și pleci. Adică, până la urmă cu inflație, Trump o să ducă unde vrea el. O să facă ce vrea el. Majority saw inflation risk outweighing employment risk. Hai să vedem dacă mai cred asta acum. Vedem ce Jerome vineri. Deci majoritatea crede că riscul pe inflație este mai mare decât riscul pe șomaj. Hai să vedem acum dacă mai e la fel. Astea sunt notițele de la ședința precedentă. Hai să vedem dacă mai e la fel. Ok. Bun, twist from the Z-Man, notes from the next Fed chair. Zervos, ăsta cică Zervos ar vrea să fie noul șef aici la Fed în locul lui Jerome Powell. Vedem dacă asta e sau nu. Bun, cam atât la minutele astea, la aceste notițe. Între timp am avut o corecție aici la ETH. Se poate vedea.
Se poate vedea, putem să vedem nivelul de 4264. Bun. Hate-ul ăsta a apărut de când cu politica, ești bun pe piețe cripto, revine la ceea ce făceai, se va rezolva și cu hate-ul. Păi da, nu vreau. Vreau să sparg. Ori spargem, ori punem microfonul în cui. Ori spargem ca lumea și ducem în direcția bună și contăm pentru zona politică la un moment dat, ori nu. Ori una, ori alta. Ori albă, ori neagră. Bun. Dar așa este, da. Hate-ul a venit în momentul în care omul, să zicem, a crezut că ce zic eu e de fapt în detrimentul lui și deține de fapt el adevărul și el crede că lucrurile trebuie să stea așa, mai ales în politică. Să știi că nu e diferență mare între piețele financiare și politică. Absolut deloc. Emoțiile unde sunt mai mari? În politică sau în piețele financiare? Unde sunt cele mai mari emoții? Discutabil. Greu de zis dacă sunt mai mari emoțiile în sfera financiară. E posibil, dar dacă o ies o iei la macro, mai mult în politic, deoarece până și omul care nu investește, care sunt mulți, își dau și cu părere la nivel politic sau au și idei de nivel politic. Fără poate să aibă o analiză mai amănunțită. Adică ce vede în media, fie că rezonează cu o parte, o crede pe aia, fie că rezonează cu cealaltă parte, o crede pe aia. Și aia e, fără să-și facă un research. La fel și în piețele financiare, omul fără să-și facă un research, fie rezonează cu a cumpăra aia, fie rezonează cu a cumpăra aia. În ambele cazuri, în momentul când lucrurile merg rău, dau vina pe alții. Adică, dacă Nicușor Dan, cei care l-au susținut pe Nicușor Dan face rău, cel care l-a votat pe Nicușor Dan din cauza celor care au să-l voteze pe Nicușor Dan, să vor și vor da hate celor care i-au spus să-l voteze pe Nicușor Dan. La fel și la investiții, dacă cineva zice să investești în ceva și chestia respectivă scade sau nu merge conform planului, vine și te înjură pe tine, deoarece de obicei oamenii nu vor să fie ei cei care sunt de vină. Da? De asta mulți și-au ideile de pe internet fără să treacă prin filtrul gândirii. De asta, dacă auziți idei aici, treceți-le prin filtrul gândirii. Nu trebuie să fiți de acord cu mine, absolut deloc. Trebuie doar să veniți, dacă nu sunteți de acord, cu idei clare și cu argumentări. Nu cu idei, bă, ești bătut în cap, prostule. Bine, ok, atunci care e diferența între tine și o maimuță? Și o maimuță poate să vină să-mi zică, bă, prostule, ești incult. Poate să vină să-mi zică până semne, mi arunc o banană în cap sau nu știu, habar n-am, de poate să zică și ăla. Dar mă aștept la niște argumente, asta zic. Ce ar mai fi live-ul ăsta fără cât de un prost să se trezească vorbind? Nu e, mă, îi lăsăm și pe ăștia. Eu nu-i consider proști, ok? Eu nu mă consider inteligent pe mine. Adică nu mă consider inteligent față de... Depinde la cine te raportezi în general. Mie îmi place să mă raportez la persoanele extra inteligente, da? Și atunci eu nu pot să fiu inteligent pe lângă persoanele alea la care mă raportez de inteligență, da? Bun. Cred că o să te urmăresc doar pe Patreon sau în reluare. Sau pot să dau skip la politică. Poți da skip la politică, dar cred că e și asta un punct interesant. Cel mai bine dai live-ul pe 2X mâine dimineață. Bun. Mai departe, îți dai seama, hai că am găsit și persoane care dețin adevărul absolut când adevărul este de fapt relativ. Da, adevărul este relativ, dar totuși dacă ai o gândire cât de cât critică, care în România a cam murit, deoarece și-au toți informația fie de la ăia, fie de la aia, dar gândirea critică e moartă, cel puțin asta cred în România. Da, dacă gândești un pic critic, e posibil să fii mai aproape de adevăr decât de neadevăr. Bun, doar un prost dă cu hate cuiva care are o opinie politică sau de orice fel diferită față de a ta. Nu neapărat. Poți să stai cu părerea diferită față de mine. Bă, nu dețin adevăr absolut. Ia uite, nici nu se mai vede camera. Uite. Bam, gata. După atâția ani în spațiul ăsta nu ar trebui să te atingă nimic. Păi, crezi că mă atinge ceva? Nu mai mă atinge nimic, îți dau seama. După atâta timp în spațiul ăsta, cum ai zis tu, nu mai mă atinge. Dar... Na. De ce? Adică în final de ce? Bă, de ce să mai deschid ochii la oameni? Știi, mai bine nu le mai deschid ochii și rămân pe peștere, pe acolo, pe aia, și să uită la aia. Bun, să uită la umbră, să uită la umbra din peșteră. Bun, că oricum statul român nu vrea să vă deschid ochii,
Nu? De ce? Ar vrea statul român să vă deschidă ochii. N-ar vrea, vă zic eu, n-ar vrea. De asta nu investesc în educație, de asta nu investesc în voi, de asta investesc în TikToke, Instagrame, Twitterește, din alea, informații, news outlets, da, investesc în alea și politicieni și da, nu investesc în voi. De ce ar investi în voi? Adică, de ce ar investi în voi? Pe voi vreau să vă conduc. Bun. Bun, mai departe, nu dăm cu hei, doar aruncăm mingi la fileu, Daniel, zice cineva. Da, puteți să le aruncați la fileu, am zis, atâta timp când nu înjurați și nu faceți afirmații fără o bază în spate, eu sunt ok, adică n-am bana pe nimeni care a venit cu niște argumente solide, că pot să greșesc, adică eu nu sunt ca aia de pe internet să zic că nu greșesc. Bun, hai să facem un overview aici, că dacă mai vorbim mult, iar nu mai trece Ethereum de 4350. Mi-e place că dai și sfaturi pe partea politică, e smart. Sfaturi nu dau, zic ce cred. Eu zic ce cred din analizele pe care le fac, din gândirea critică pe care cred că o am. Din astea, atât. Și cred că contează. Dacă vrei să faci bine, trebuie să înțelegi și sfera politică și sfera geopolitică, deoarece trăiești în ea. Da, acum au venit cu taxe. Păi uite, trăiești în România, ai făcut și tu un ban. Ți-o ia inflația. Ți-o ia inflația, ți-o iau taxele, ți-o ia tăiarea de salariu, ți-o ia. Faci și tu un ban să ce investești, ți-o ia. Taxe 50% pe cripto. Na, ți-o ia. Pa, la revedere. Deci, dacă nu înțelegi politica, dacă noi nu ne putem organiza la un moment dat să avem o voce în sfera politică, nu se ne bage nimeni în seamă. Nu se ne bage absolut nimeni în seamă. Dacă tu, ca cetățean, nu pui presiune pe politic, care ei ar trebui să aibă grijă de tine, dar au grijă de buzunarele lor și au grijă să te manipuleze, în loc să aibă grijă de tine, cine o să aibă grijă de tine? Aici zic cei care sunt atât de băgați într-o zonă, yin și yang, da? Unii sunt în yin, unii sunt în yang, dar nu știu în ce zonă sunt de fapt. Trebuie să se vadă de sus ca să vadă dacă sunt în yin sau în yang, în alb sau în negru, ok? Mulți sunt atât de băgați în zona aia, încât nu mai văd nimic rău în ce se întâmplă. Orică ar vota pe ăla, nu mai există, mai departe. Nu mai există, orice s-ar întâmpla. Intenționez să te muți în SUA? Nu intenționez să mă mut în SUA, dar intenționez probabil să mă mut din Europa. Bun. Mai departe. Pe nimeni nu interesează politica, dar toți se pricep. Da, asta zic. Dacă nu vă interesează politica, de ce avem aceste conversații? De ce există conversații? De ce vă înjurați cu familia? De ce vă înjurați cu familia? Cu prietenii cu aia dacă nu există politica? Bă, nu există, nu ne place. Dar pe urmă, dacă auzi că cu mătru, vărul a votat cum nu-ți place ție, vai ce-i la gura ta. Vai, nu mai poți, faci spumele mării. Fără să te gândești că, bă, stai așa, că hai să ne gândim și noi de ce a votat ăla așa. Poate aia, uite, am și o viziune asta, are și el viziunea asta, hai să vedem unde ne întâlnim. Nu, ești un idiot, ești un prost. Unii n-au mai vorbit în familie, membrii, nici acum ar mai vorbesc. S-au întâlnit, s-au terminat alegeri, nici acum ar mai vorbesc. Că unul a votat cu ăla, ăla a votat cu ăla. Mai prostie mai mare nu cred că există. Se pare că avem oameni noi pe aici, nu sunt oameni noi pe aici, dar trecem și la piețe, ca să nu-i pierdem pe aia noi. Dacă nu i-am pierdut deja, asta e. Daniel Niță e și el cum e. Bun, azi dacă se mai întâmplă ceva pe aici. E și el cum e. Bun, vă reamintesc că avem aici niște promoții, imediat să le găsesc întâi. Și apoi mergem la analize. Avem aici promoții la Bing X. Bam! Dacă dați aici, bum! Vă duce, aveți jos, vă pun și linkul ăsta rapid. Am mai pus unul și la începutul live-ului, da? Promoția asta care se termină, nu știu, în câte zile, dar putem să vedem aici. Ups! Stai 2 secunde. Stai 2 secunde că nu era asta. Nu știu de ce apare asta. Am uitat eu să șterg ceva. Asta nu cred că mai este valabilă. Ba da, pare că e. Dar mai erau câteva aici. Imediat. Ajungem și acolo. Nu știu ce s-a întâmplat cu linkurile. De la data politica au dispărut. Bun. Imediat.
2 secunde. 2 secunde ca să fie lucrurile lucruri. Bun. Asta este, deci până la 130 de USDT în rewards aici, dacă faci un depozit de 100 și îl ții 100 de USDT, poți să-l faci și din alte exchange-uri și pe cripto, da? Și îl ții, nu știu, vreo 7 zile, habar n-am, poți să iei $10, dacă depozitezi 500 poți să iei încă 5 și tot așa, da? Putem să vedem aici, pe urmă banii aia poți să-i retragi înapoi, adică odată ce ți-ai depus poți să-i retragi înapoi, se poate vedea, trebuie să depui peste 6.000 pentru a lua 70 de USDT aici. Vă pun promoția pe chat și imediat mergem mai departe. Mai avem una, dar mai târziu. Momentan mergem la piețe, că deja este târziu. Bun. V-am pus promoția aici, apăsați pe ea și o puteți lua. Bun, mergem mai departe. Mergem la piețe. Intrați pe danielniță.ro. Poate nu intrați pe danielniță.ro, deoarece uite aici frumusețe de dashboard aici. N-ai să vezi. Bun. Deci dashboard-ul ăsta îl găsești pe danielniță.ro. Dashboard, hai să vi-l pun și pe ăsta aici ca să-l găsiți rapid. Să vedem așa. Astăzi, verde față de ieri în care am fost pe roșu. Total market cap-ul 1.42 pe urcare. Volumele și ele în urcare astăzi, ieri eram în corecție, iar volumele erau în corecție, ceea ce este destul de ok. Să vezi asta, adică te îndrepți spre un bottom, asta și ziceam pe video din Patreon de ieri, am zis că cel mai probabil săptămâna asta sunt șanse bune de un bottom, imediat discutăm dacă bottom-ul ăla vine sau nu. Alcul markup 1,7 trilioane, aia urcare de 1,8% aici, 19,4 miliarde, dominanța BTC o vezi la minus 0,47, deci în continuare stă sub 60% bine. Dominanța ETH o vedem în urcare, deci am avut un bounce foarte bun pentru ETH și pentru ETH BTC. Asta ți arată că în continuare lucrurile arată bine atâta timp cât Bitcoin rămâne cât de cât stabil. Dacă Bitcoin din nou are volatilitate, din nou trage piața în jos. Dar am văzut că există în continuare reacție bună pentru ETH și asta ne dă speranțe mergând spre septembrie. Bitcoin 113.607, Ethereum 4.300 în cap, XRP-ul urcă și el un pic la 2.92, urcare 0.73, BNB-ul se ține foarte bine, probabil BNB-ul pregătește urcarea peste 1.000, vedem la 2.59, Solana plus 4%, Tron 0.68, Dogecoin 2.53, binișor, Cardano 2.28 probabil va urca peste zona de $1, Chainlink 9% și hype-ul corectează un pic aici, un pic mai slab. Pe ultimele două, top creșteri pe ultimele 200 de poziții, putem să vedem aici OKB-ul, un exchange care a stat foarte bine, 261%, pare că aceste monede de exchange-uri performează bine, probabil vor performa bine și în continuare. Pe 90 de zile 234%. Zora aici 239, ne-am uitat destul de puțin la Zora, pare interesant, dar pare prea sus momentan. Bio aici urcă 109%, Mental urcă undeva la 65%, mai avem Aerodrome Finance 43%, Chainlink-ul, putem să-l vedem și pe el aici pe Chainlink, o urcare de 32%, se ține excelent Chainlink-ul, excelent să ține link-ul aici, îl vedem la $25, dacă ține nivelul ăsta ar fi excelent, dar probabil va urca peste 30. Restul nu prea ne interesează aici. Etena, care și stă bine, vedem la ultimele 30 de zile 18% și ultimele 90-50. În zona de fear and greed suntem la un neutral, la neutru momentan, cu o mică încercare spre zona asta de aici de frică un pic, dar pare că nu suntem încă acolo. Total market cap a urcat, am avut topul aici pe 13 august și acum pare că suntem în picaj de atunci, da? De vreo 7 zile corectăm. Bun. Deci puteți găsi acest dashboard, danielniță.ro dashboard, bam, apăsați aici și vă duce pe această pagină, o vedeți direct, adică nu trebuie să vă faceți cont, dar vă ziceți vă faceți deoarece următoarele zone nu o să le mai vedeți, plus că sunt multe chestii bune dacă vă faceți cont, imediat vă explic. S&P 500-le îl vedem astăzi în corecție 0.42, se ține mai bine cripto un pic astăzi, Dow Jones-ul 0.04, totuși asta nu arată bine având în vedere că S&P-ul corectează și Bitcoin și cripto nu aici, Nasdaq undeva la 0.86, probabil ce ziceam și ieri pe Twitter că un short squeeze ar putea fi în cărți, deoarece erau multe poziții de short aici și vedem dacă după acest short squeeze pe care le vedem azi vom corecta înapoi spre low-uri până vineri. Imediat analizăm. Volatilitatea 3.21 un pic în urcare aici înainte de a vedea ce se întâmplă la Jackson Hole, iar Treasury Bonds undeva 0.06, TLT-ul nu face nimic.
La nivel de sectoare, randamente pe sectoare, putem să vedem tehnologia 1.13 pe corecție, cea mai afectată, consumer cyclical 0.57, comunicarea 0.56, putem să vedem industriile 0.15, consumer defensive 1.27, stă cel mai bine astăzi pe zona asta de sectoare. Energia corectează, utilities corectează, real estate-ul neutru și basic materials neutru aici. Inflația 2,7 în momentul de față, CPI-ul, core-ul 3,1, unemployment rate-ul 4,2, aici erau nemulțumiți cei de la Comitetul Fed că, domnule, nu e mai sus, sau ziceau că sunt mai nemulțumiți de acest scor de 3,1 și de PPI, că urcă decât sunt îngrijorați de ce se întâmplă în employment. Dar asta era înainte de revizuiri și de cifrele pe unemployment. Non-farm payroll-ul 73.000, interest rate-ul rămâne la 4,5 în continuare, cu toate că Trump vrea să o ducă în jos, iar FOMC vine să vedem pe 17 septembrie. Deci nu avem FOMC luna asta, dar totuși Jerome Powell vorbește la simpozionul Jackson Hole și v-am zis asta, v-am pregătit de acest simpozion de o lungă perioadă. Bun. Vedem că bursa în continuare e un pic mai spre grid. Vedem 60 pentru grid pe bursă. Am atins maximum, putem să vedem că am atins totuși pe 15 aici. Acum apare corectăm un pic, ceea ce nu e rău. Da, bun, deci o să-l găsiți. Acum mergem individual să vedem ce se întâmplă. Apăsăm pe cripto. Bam, și mergem să vedem ce se întâmplă aici. O să dăm un pic zoom in, deoarece OKB-ul ăsta, această planetă, da, e planetă, să o vedem mare și astea oscilează în jurul ei. Când să vedem aici, OKB-ul nu se lasă, $175 pentru OKB aici, deci este exchange-ul OKX, da, iar OKB este moneda, foarte bine, au ars foarte mult din monedă, de asta a urcat atât de puternic. Ethereum, vedem pe verde, 3,7 am zis și mai devreme, CFX performează cât de cât 11,47, Aero, în continuare astea care pompau în trecut pompează și acum. Arbitrum, dacă ar ține 50 de cenți la weekly ar fi fenomenal, în continuare a retestat zona aia și a ținut-o foarte bine. Pengu, vedem la 3 cenți, dacă ar ține 3 cenți ar fi, wow, după urcarea aia din 6,006,007 până în 3 ar fi extraordinar. Dacă ne uităm aici la TIA, 1,71 avem 3,34, dacă ne uităm la Pax Gold, în continuare aurul urcă, dar dacă acest conflict se va soluționa, probabil aurul va pica. Farcoin în continuare urcă, Virtuals undeva la zona de 8,58. Bun, Atom undeva la, dacă ne uităm la Atomul 4,45 aici, tot în zona asta stă de o veșnicie, de vreun an de zile tot pe aici e. Sperăm să urce măcar spre 10 la un moment dat. QNT-ul, Quant undeva la 105, piața de cripto verde astăzi, pe verde, dar ieri am avut destul de mult roșu, pe 7 zile dacă ne uităm, putem să vedem aici mult roșu în afară de AB, OKB, Link aici, care vă ziceam Link, că va performa bine. Link-ul probabil când piața își va reveni, va merge peste 30, 38, 40, 50 ar fi un target și apoi all-time high pentru Chainlink. Nimic nu se întâmplă fără Link în materie de smart contracts, în materie de oracles, nimic. Dacă vrei tokenizare ai nevoie de Link. Link este extraordinar, plus că acum ai și acel treasury pentru Link, ceea ce lipsea în trecut. Excelent. Link, nu, la fel ca și la Ethereum, nu sunt stresat că nu va face all-time high, cred că va face. La față de Ethereum, unde am mult, Link am prea puțin, aș mai vrea, dar nu știu dacă mai îmi dă posibilitatea să mai adaug, din păcate. Se va duce sus, se va duce. Bun. Bun, mai departe, ce mai vedem aici? AMX undeva la minus 10% și Theta neperformanta vieții undeva la 12,62 mi-a scos pe rar, dar n-am prea mult, totuși aș vrea și asta măcar să o văd la 1,3, 1,5 la un moment dat, poate mai sus. Feciu și ăsta neperformant, 0,67. Avem și top 200 ce face aici. Bun, mai departe, hai să ne uităm și ce se întâmplă pe 24 de ore. Dacă ne uităm pe 24 de ore la top 200, EMO aici, Meme Core, tot a mai pompat în trecut, pompează și acum, Useless pompează și acum, ZBCN-ul 12% a mai pompat în trecut, pompează și acum, Kaito, la fel, toate astea care au pompat în trecut, pompează în continuare. BIM-ul se ține bine. Hai să reluăm un cent la BIM și probabil vom vedea destul de rapid zona de 2 cenți pentru BIM aici. BIM dețin. Îmi place partea de gaming. Peanut urcă, Popcat Agent. Bun, cam atât, 7 zile, hai să vedem 7 zile ce se întâmplă aici. 7 zile Useless, Bera Chain, care a venit de nicăieri înapoi peste $2, Bera Chain s-a listat și a picat în cap un Layer 1 mai nouț, așa, Bio stă foarte prost, chiar dacă pompat în ultimele zile, stă foarte prost pe 7 zile.
Poate vedea Wemix super aici, Zora stă destul de prost, toate că a pompat în ultima perioadă. Golem un pic, da, și ăsta un pic pe roșu, Axelaru minus 14% aici. Bun, hai să mergem și pe acțiuni, deci asta pe cripto, hai să mergem și pe acțiuni să vedem ce se întâmplă aici. Deci la stocks pe asta nu o să o vedeți dacă nu vă faceți cont, plus, nu v-am mai zis, la cripto și la acțiuni aveți partea de favorit. Adică aveți zona asta, vă puteți pune din zona asta de jos de aici, vă puteți pune la favorite monedele pe care le vreți ca să nu vă mai uitați la toate astea. De exemplu, dacă mă duc la favorite acum și am pus top 50, se poate vedea că îmi dă ce am pus eu aici în zona asta de favorite, da? Nu mi-arată tot ce era până acum. Bun, la acțiuni similar, aici pe asta nici nu puteți să o vedeți dacă nu aveți cont, dar aveți tot într-un singur view, nu mai trebuie să intrați absolut nicăieri, da? Nicăieri o să fie și pe telefon, eu zic că într-o săptămână, două să-l puteți pune ca iconiță pe telefon și să-l puteți deschide ca o aplicație. Dacă ne uităm la S&P 500 am mai zis pe corecție, la fel și Nasdaq corectează astăzi, Bitcoin se ține mai bine decât bursa americană momentan, volatilitatea urcă, pe 24 de ore vedem corecții across the board, cum se zice pe americanește, de la Tesla care corectează minus 2,35, de la Amazon care corectează minus 2, de la AVGO care corectează minus 2, de la Apple care corectează 1,96, Google minus 1, Meta 0,85 aici, Microsoft corectează și la 0,95, Nvidia corectează, nu mai zic de Palantir, ia uite, 2 zile la rând, 154 care a fost sub 150 mai devreme, Palantir. Aici, bun. Mai departe, DoorDash corectează undeva la 2,92, Uber-ul corectează și el un pic aici, deci corecție astăzi pentru bursa americană. Avem că este la bursă, o să vorbim și despre Jerome Powell și ce se întâmplă. Imediat mergem pe calendarul economic, da? Pe care îl avem un pic mai în jos. Deci asta și pe bursa americană, aveți aici sectoarele, puteți să vă uitați de exemplu pe tehnologie, apăsați aici, noi mai avem o gură de apă, deoarece vorbesc într-una de oră și 43 de minute, ați trecut și de partea politică, vă respect și vă apreciez dacă ați putut trece și de partea aia aici. Deci pe partea de tehnologie putem să vedem Apple minus 1,9, AVGO minus 2,03, Adobe minus 1,62, Oracle îl vedem aici un pic pe corecție, ziceam mai devreme, deci o să vedeți pe fiecare sector în parte, depinde ce vă place. Uite, pe energie, de exemplu. Dacă ne uităm la energie, putem să vedem aici ce se întâmplă pe energie. Uite, energia foarte bună azi de la ExxonMobil, este foarte bine. Foarte, foarte bine. Și Chevron. Pare că energia pe excelent. Excelent. Real estate. Hai să ne uităm pe real estate. Vedem dacă se întâmplă ceva aici. Real estate-ul cât de cât împărțit azi. Cât de cât împărțit. AMT, American Tower, Well Tower aici stă destul de bine. Equinix, lateral, Vantage undeva la 69. Puteți să le vedeți pe fiecare în parte aici când vreți voi. Dar să mergem pe toate sectoarele, să uităm pe 7 zile ce promovează aici și cum performează bursa americană. Pe ultimele 7 zile n-ar interesa. Bun, 7 zile... 7 zile, uite, la fel ca la cripto, ultimele 7 zile negative înainte de acest Jackson Hole. Google minus 2, Meta minus 4,95, pe minus 3, PLTR minus 13. V-am zis că am mai luat profil la PLTR, chiar în zona aia de 180. Deci nu e să zic că să ne auzim vorbe, da, la PLTR. Sunt out 50% la poziția luată de la $13 pentru PLTR. Mai am 50%, probabil să vând mai sus dacă e cazul. Și vedem după Tesla, aici corectează, da, Nvidia și cu PLTR și Oracle și AVGO sau foarte slab. Hai să mergem pe calendarul economic pe care tot aici îl găsiți. Mergem pe calendarul economic și putem să vedem că simpozionul de la Jackson Hole începe chiar de mâine. Putem să ne uităm aici. Dar Jerome Powell vorbește de-abia pe data de 22. Putem să vedem aici ca ora 17, ora României. Că mulți mă întrebați. Puteți să vedeți și orele aici când au loc aceste evenimente. Deci la 17:00 ar trebui în zona aia să vorbească Jerome Powell. Posibil Crypto să aibă live atunci, rămâne de văzut dacă ar trebui să-l fac. Fed Jerome Powell speech, da, la Jackson Hole la simpozion. Acum, țineți minte că vorbeam de acest Jackson Hole și ziceam că probabil Jerome Powell va avea o atitudine mai bună la Jackson Hole și va da cumva acel hint de tăiere. Mergând la tăieri, vedem dacă mai e cazul sau nu. Mergând la Fed Watch Tool și ce cred eu că se va întâmpla, imediat vă zic. Piața deja a corectat, așteptând ca Jerome Powell să fie neutru hawkish, cel puțin asta se așteaptă piața, iar market makerii cumva au făcut manevre, nu? Să ducă piața
asta de cât de jos. Putem să ne uităm aici, 82.9% în continuare pentru o tăiere de 25 de puncte de bază, iar pentru a rămâne, momentan este la 17%, în scădere de la 95%, deci cumva scade. Deci am avut PPI-ul care a venit foarte hot și de asta oamenii se gândesc acum Jerome Powell din nou va da rug pull la Jackson Hole având în vedere aceste date pe PPI. Dacă nu era PPI-ul, probabil Jerome Powell cea că taie în septembrie 25 de puncte de bază sau dădea hint că ar tăia. Acum, ce cred că o să zic? Înainte ideea mea era că va zice că probabil va tăia, văzând PPI-ul e din ce în ce mai improbabil ca el să zică că taie la ședința aia din 17 septembrie. Ce cred că va zice va fi asta. Vedem câteva lucruri. Vedem lucruri în piața muncii. Piața muncii nu mai este atât de puternică cât a fost până acum. Cel puțin asta o să zic. Am văzut revizuirile. Am văzut faptul că șomajul e la 4,2, dar preconizările sunt că va ajunge până la 4,4 în următoarele luni. Ce va zice va fi următorul lucru, în afară de asta. Va mai zice și inflația, da, de ce șomaj? Va zice și inflația, că e îngrijorat din perspectiva inflației, deoarece vedem în Producer Price Index, în inflația producătorilor, că în sfârșit se vede inflația aia venită din zona de tarife, dar în sfârșit se vede și va zice asta. Va zice totuși că această inflație probabil va fi one go, adică va fi o urcare și apoi probabil nu vom mai vedea efecte pe termen lung, dar în continuare va fi îngrijorat și va zice așa: vreau să văd ce se întâmplă pe 5 la zona de șomaj. Dacă datele din piața muncii continuă să arate lucruri negative, asta probabil va zice, probabil ne vom gândi la o tăiere în septembrie, deoarece unul dintre mandatele Fed este și pentru a avea full employment, da? Și asta probabil va fi întrebat. Păi full employment, da, uite că acum nu s-au mai adăugat atât de multe locuri de muncă și șomajul cumva este într-o mică urcare în momentul de față, da? Față de trecut și asta, preconizarea e că va duce la un șomaj mai mare. Și problemele încă n-au început. Problemele vor începe în momentul în care șomajul va urca și oamenii vor fi dați afară. Momentan oamenii nu-s dați afară, dar nu avem adăugări pe locurile de muncă, ok? Care de obicei urmează și oameni care vor fi dați afară după aceste perioade. Iar Jerome Powell știe asta. Și probabil va fi întrebat. Dar probabil va zice: dacă piața muncii va arăta în continuare slăbiciune la următoarea ședință, la următoarele date pe care le vom vedea pe 5 septembrie, da? Date pe care desigur ne vom uita pe luna august, cu o lună în urmă, ca să explic și pentru cei care poate sunt mai noi aici, nu știu dacă sunteți noi pe acest canal, de o lună, ridicați mâna. Nu știu dacă există oameni noi în continuare, deoarece teoria mea că vor intra mulți oameni noi după următorul mare crash economic. Atunci probabil vor intra și mai mulți. Are sens, deoarece totul se face în zona digitală atunci. Totul, deoarece după următoarea recesiune va fi greu să-ți mai găsești un job. Și atunci, nemai având un job, stai și te uiți pe telefoane. Și atunci mai auzi și de anumite chestii, da? Deci va face asta și va face și despre inflație. Inflația pe care o vom vedea, cred, să ne uităm aici, că vom mai vedea și o inflație, din câte știu eu. Hai să ne uităm pe luna viitoare, ne-ar interesa un pic să vedem imediat. Să mă uit eu aici, în septembrie, de obicei când e pe 10... 9-10 ar trebui să fie imediat. Stai să văd când e inflația exact. Deci știm că pe 5 este șomajul. Inflația ne uităm și aflu imediat când e, ca să știm exact data. Eu cred că până în 5 probabil piețele vor pune un bottom, până în 5 septembrie, ok? Până în 5 septembrie și vom merge sus pe septembrie. Cel puțin asta e teoria momentan, deoarece mulți așteaptă corecții în septembrie. Dar vreau să mă uit aici pe următoarea lună și vreau să văd când este inflația. Este pe 11 septembrie, dată fatidică. Știm foarte bine, 11 septembrie 2001. 11 septembrie este, da, așa este o săptămână mai târziu. Este într-o luni? Inflația este într-o luni? Nu, stai, că mă uitam pe august. Imediat, n-avea cum să fie. Este joi pe 11 septembrie, iar șomajul este pe 5, care este vineri. Deci vineri avem șomajul și joi și apoi cealaltă săptămână este FOMC. Wow! Deci o să avem un început de septembrie
Deci avem șomaj în prima săptămână, în a doua săptămână avem inflație, în a treia săptămână avem FOMC-ul. Ia-ți-o pe asta. Ia-ți-o pe asta ce avem în septembrie. Deci avem bubuială mare în septembrie aici pe datele economice. Dar da, cred că, asta ziceam, cred că va zice că va depinde de astea două zone, deoarece vom vedea și încă o inflație și încă un șomaj. Și clar va zice că nu știm încă ce vom face în septembrie, adică va rămâne pe neutralitate, dar totuși își va schimba ideea de la a nu tăia. Își va schimba ideea de la dacă se întâmplă piața muncii să facă aia, vom tăia. Adică probabil va zice cu subiect și predicat. Dacă nu vom tăia. Și asta vedem ce interpretare va vedea piața. Probabil niciuna spre ceva, adică va fi interpretare de more data în continuare. Având în vedere că corecția deja a venit. Dacă piața va rămâne în lateral și va mai corecta până vineri, atunci e deja priced in tot ce se întâmplă aici în materie de piețe, dar imediat trecem și pe analiză pe grafice aici, 2 ore și 52 de minute, mai stăm 30 de minute să facem și niște analize aici bune pentru piețe. Imediat. Federal Reserve Governor Waller says stablecoins and other cryptocurrency are part of payment revolution. Iauzi. Bă, păi nu vrea Waller să fie șeful la Fed. Asta zic. N-ar vrea să vină el șeful la Fed în locul lui Jerome Powell după. Ar fi bine. Deci cine se așteaptă la Jerome Powell să fie dovish probabil nu se va întâmpla pentru că încă este speriat de bombe. Bomba fiind inflația de la PPI, de la Producer Price Index de la producători de acolo. Probabil va zice, da, vedem o încetinire economică și probabil va zice depinde de ce vedem pe datele pe care le vom vedea la începutul lunii septembrie și atunci vom decide. Dar cred că va veni și cu ideea că până la urmă va tăia anul ăsta și probabil va fi întrebat când încep tăierile și probabil o să zică septembrie dacă avem datele, dacă nu, poate spre final de an. Cel puțin asta cred că va face Jerome Powell, iar interpretarea pieței probabil este neutră pentru că se așteaptă piața să zică Jerome Powell altceva? Nu. Va tăia în septembrie? Asta este întrebarea. Mulți zice că e prea devreme să analizăm și sunt de acord. Vrem să vedem ce se întâmplă pe inflație și pe șomaj ca Jerome Powell, dar eu cred că va tăia. Eu cred că va tăia 25 de puncte de bază dacă șomajul vine și mai nasol, adică dacă vezi un șomaj la 4,3 cu locuri de muncă puține adăugate și cu mai multe revizuiri, atunci va tăia 50 de puncte de bază. Indiferent dacă inflația e la 3,1, cât trebuie să vină inflația ca el să nu taie? Asta e o întrebare. Inflația, CPI-ul, de obicei când urcă PPI-ul, adică prețul producătorilor, urcă și CPI-ul. Cât trebuie să urce CPI-ul? Păi trebuie să urce măcar la un 3,2, ca el să zică, bă, nu tai deloc. Urcă la 3,2 CPI-ul? Nu cred. Nu cred că trece de 3 în ședința viitoare. Pe luna asta, august. Trece corul de 3,2? Nu cred. Cred că maxim vedem un 2,9 și un 3,1, 3,2, care nu cred că va fi suficient, să zicem, pentru Jerome Powell să nu taie, adică în septembrie. Dar nu va da acest imbolt pentru că știe că odată ce va zice că taie, piețele vor face price timp până atunci. Până în momentul ăla pe 17 septembrie. Acum, revenind la teoria că piața face price timp până în 17 septembrie, depinde ce zice acum ăsta, ce zice Jerome Powell. Dacă nu zice nimic concret, probabil piețele nu vor face price in. Vor face price in, nu gândește logic, de-abia după ce vor vedea pe 5 că șomajul urcă. De-abia de atunci va începe price in-ul și de-abia atunci poți să te aștepți ca piețele nu să retesteze zonele superioare. Un Bitcoin să se retesteze din nou 118-120 și Ethereum să se retesteze din nou spre zonele de all-time high. După zona aia. Deoarece, dacă nu-ți dă certitudine Jerome Powell și zice să vedem șomajul, vine în urcare, locurile de muncă puține, ăla e, taie. Și atunci, după 5, probabil ai price timp până în 17. Cel puțin asta cred că vom vedea. Deci așa la Jerome Powell nu sunt multe, acum să zică că taie, având în vedere PPI-ul, dar cred că va da, să zicem, o direcție la ce să ne uităm pentru a putea vedea dacă taie sau nu în septembrie. Sau când va taia. Cred că va da direcția clară. Nu rămân la ideea că Jackson Hole va schimba, adică va schimba un pic atitudinea pentru că va da direcția clară. Cred că va da. Cred că va da direcția clară. Bă, la asta ne uităm. Până acum, când a răspuns, nu știm. Ne uităm poate la aia, poate la aia, poate la aia. Bă, acum o să ne zică exact la cred. Eu cred că o să ne zică exact la ce să ne uităm pentru a vedea dacă o să taie sau nu.
Cel puțin asta cred. Și asta e o schimbare de direcție. E o schimbare de direcție pentru Jerome Powell. Și de obicei la Jackson Hole este o schimbare de direcție. Va fi Jackson Hole-ul de sigur vineri. Foarte probabil să fac un short. Dacă nu vine seara, sâmbătă dimineață. De 3 minute. Ați văzut că ăla v-a plăcut. Ultimul pe care l-am făcut cu Trump și Putin a prins bine și pe TikTok. Pe TikTok sunt și alte personaje, alte tipare de oameni. Bun, asta cred. În ceea ce privește ce va face aici Jerome Powell și toate astea. Intrați pe danielniță.ro, poate nu intrați. Aveți și la portofolie și multe lucruri care vor mai fi adăugate aici. Da, poți să-ți afli și profilul de risc. Aici asta e o recomandare. Mergeți la secțiunea învață, poate ce vă faceți cont. Și aici, bam, faceți acest profil de risc. Da? E important ca el să pupe cu ce decineți, că pe urmă intervin problemele. Tu ai profil de risc scăzut și apoi investești în altcoin-uri. Păi ce am făcut? Ce am făcut, Gigel? Aveți și secțiunea de consultanță, dacă vreau să faceți consultanță cu mine, am avut săptămâna asta 6 persoane deja la consultanță, puteți să o găsiți de ei sau din secțiunea de patron, ambele, de unde vă place vouă, de unde vă place. Puteți să vedeți ce mai investesc și investitorii mari, astea vor fi updatate deoarece au venit cu noi portofolii, da, și Buffett și toți ăștia. Asta e raportarea din martie, vedem ce acum raportarea din, martie, aprilie, mai, din iunie ar trebui să fie, în iunie, din trimestrul 2, bun, și altele, va fi și AI și grafice și pe telefon și toate cele puteți găsi aici, un dashboard mișto, momentan nu trebuie să plătiți nimic pentru el, deci testați-l ca lumea. Bun, ajungem și aici, că Ethereum pompează. Dă-i Doamne, vreți să începem cu Ethereum sau vreți să începem cu altceva? Hai să vedem aici cu ce putem începe. Ethereum all-time high party. Nu mai sunt locuri și ne putem uita imediat aici. Este sold out, s-au vândut în 3 zile toate biletele. Deci toate biletele, partiul ăsta va fi unul tare, v-am mai zis. Biletul a costat 200 de RON, ați avut și reducere la el, veți primi dublu decât ați dat aici, din punctul meu de vedere, ok? Decât ați dat ăștia 200 de RON pentru bilet, ok? Plus, sperăm ca ceva să se întâmple, ceva major să se întâmple la acest meetup / party de aici, care nu știm cât se va întâmpla. O să dau și un mesaj aici, pentru că mulți ziceau că se întâmplă pe 17. Nu, 17 este pus așa, să zicem așa, pentru a avea un reper, pentru că nu te lasă cei de la lumea să nu pui un reper. El se va întâmpla când Ethereum va trece de 5.000, ca să nu ne aflăm la petrecere de all-time high, care ea va fi anunțată la o săptămână după, ca lumea să-și facă și ei planuri, să-și facă planul de călătorie, de unde mai călătoresc, da? pentru acest event. Va fi la o săptămână după, să nu trezim cu Ethereum la 3000, știi? Adică de asta, când se va întâmpla 5000, atunci va fi și data și atunci vom și vedea. Că va fi 17, că va fi 2029, că va fi 2035, rămâne de văzut. Dar, dacă nu se va întâmpla această petrecere până în martie, vom avea altă petrecere meetup în care biletele astea vor fi, să zicem, vor merge biletele astea. Depinde foarte mult ce se va întâmpla până în martie 2026, dar eu cred că sunt șanse bune ca Ethereum să facă în continuare all-time high. Dar la acest event aș vrea la surprize destul de mari de la acest event când se va întâmpla. Surprize pregătite, bune, și cred eu că o să vă placă. Trebuie să facem puține valuri, că 4335 UTC urcă. Când i-am zis de Ethereum all-time high party urcă. Mulți au zis, a terminat, trend descendent. Ce trend descendent, mă? Ce trend descendent? Urșii țipă de aici, țineți minte, nu? Eram aici, urșii. Să vezi tu când se duce sub 1300, cum o să cumpăr eu Ethereum la 700-800. Da, s-a dus pe urmă la 1800. Lasă-mă că se întoarce aici, la fel cum a făcut și la Bitcoin. V-am avertizat atunci, Nu, las că se întoarce și o cumpărăm aici. Că nu s-a mai întors. A băgat un dildo până în 2700. Aici vă ziceam, probabil va ține, aici market maker va ține prețul aici în regiunile astea. Am și ginit aici exact ce se va întâmpla, adică va face fake out sus, fake out jos și mai sus. Ok? S-a dus și aici, da, ultima oportunitate a fost la 2100 și pe urmă s-a dus direct, în 3900, desigur.
pentru că nu trebuie să lasă lumea să cumpere. Și pe urmă, s-a întors în 3300, din nou lumea se duce mai jos și pe urmă s-a dus direct aproape de all-time high, 4791, la 3% de all-time high, vai. La 3% de all-time high și n-a făcut all-time high, băi, așa ceva, numai Ethereum putea. Acum, desigur, am corectat un pic aici, marea corecție pe Ethereum, marea corecție de aproximativ 14% în momentul de față pe ETH. Vai, ce se întâmplă, pică, domnule. Pică, domnule, ce facem mai departe aici? Ei bine, se poate vedea că a ținut 4000 momentan. Dacă ține 4000, ziceam așa, dacă atinge 3800, probabil va merge mai jos. Eu cel puțin asta cred, deoarece multă lume se uită aici. Nici n-ar trebui să atingă 3800, deoarece multă lume vrea să cumpere aici. Mulți vor să tranzacționeze aici, mulți vor să cumpere, n-ar trebui să atingă 3800, dar dacă atinge, știm foarte bine că probabil se va duce în 3500-3600. Deci dacă cumva corectează spre zona de 3800, probabilitatea ca ăla să fie bottom e mică. Ok, e mică. Probabilitatea mai mare e să fie 3500-3600. Adică nivelul ăsta de aici. Dacă corectăm. Dar momentan n-are rost să ne gândim la asta, având în vedere că ăsta arată așa. Sunt câteva red flag-uri și vorbeam și ieri pe zona de Patreon. RSI-ul, de exemplu, n-a dat tot înapoi. Ok? Ca să ziceam, ieri eram, nu știu, pe la 4200 prin zona asta și am zis că probabil vom corecta la 4069 și acolo ar fi o zonă bună de scalping. Regiunea asta 4069 până în regiunea de 4020. Asta erau zonele de ieri, de aici. Dar nu știu neapărat dacă e subsolul. Imediat analizăm. Volumele un pic slăbuțe, dar asta e Bybit. Hai să ne uităm un pic pe Coinbase. Aici. Volumele un pic mai bune pe Coinbase, dar totuși încă nu. Plus că ești la rezistență la 4363, 4384, n-ai încă. Nu cred că va fi atât de ușor să meargă de aici direct la all-time high. Okay? Cred că chiar dacă va merge în sus, spre Jackson Hole, adică dacă vom vedea 4400, probabil va rejecta de aici. Adică asta, că merge în sus în Jackson Hole și vine aici, probabil va rejecta și va încerca ceva de genul ăsta înainte să ducă spre zona asta superioară de aici. Cel puțin asta cred. Nu cred că se va duce direct aici. Okay? Nu cred că se face direct aici fără a retesta anumite zone în lateral o perioadă. Dar momentan, având în vedere că a urcat peste un 4320, e posibil ca până vineri să o vezi undeva aici, în zonele astea, adică regiunea de 4386 până regiunea de 4463. Adică regiunea asta de aici. Okay? E foarte posibil să vezi asta. Volumele sunt destul de decente, RSI pe 4 ore vrea mai sus și stocasticul mai sus. Problema e daily-ul pe ETH. Problema este daily-ul. Cu toate că aici avem un engulfing bullish de frumusețe planetară mondială incredibilă, nemai văzută, nemai aflată aici. Între timp, butonul de like că ce facem? Trebuie să facem cum facem. RSI pe 4 ore 777, ia uite, bam! Au venit șeptarii, 777. Sau vă uitați la Insula Iubirii, să vedeți cum se duce Ela până niște băi sau ceva. Nu știu, auzisem ceva, că Ela s-a dus până niște o baie și la baie acolo a găsit ceva, a găsit o periuță în baie. Bun, deci dați aici like-ul, lăsați Insula Iubirii, că Insula Iubirii e un fel de WWE. Societatea românească vine și ea din ce în ce mai aproape de societatea americanească, dacă vă vine să credeți. Mă uitam eu la WWE, la wrestling, domnule. Când eram mic, ziceam, aolea, uite ce se bată ăștia acolo, vai, ce dă, ia uite ce dă la. Și pe urmă, desigur, am aflat că de fapt nu e real. Bun. Jackpot, exact. Jackpot am dus-o la 800. Vezi, când facem analize, oamenii sunt mai deschiși. Sunt mai deschiși când facem analize. La da like-ul. Bun, deci dacă vedem aici, e engulfing bullish-ul ăsta, da, este, așa este, dar RSI-ul nu sunt mulțumit neapărat de el, cu toate că zice, băi, minim în urcare, știi, aici pentru el. Aș vrea să vină un pic mai jos, gen aici, înainte de o redresare mai mare. Nu știu dacă o să aibă putere dacă redresează de aici, gen să spargă all-time high. Dar aici ar avea. Dacă s-ar duce un 43, regiunea asta s-ar face un minim în scădere în range-ul ăsta și apoi ar face asta. Ar putea avea o putere mai mare. Nu zic că nu se poate întâmpla și de aici, ok? Dar nu știu, ceva miroase aici pe RSI-ul ăsta, ce nu-mi place. Dar nu e el neapărat cel mai problematic. Cel mai problematic este
MACD-ul. Uite aici, dacă știți ceva despre acest MACD, primul cross nu-l băgăm în seamă neapărat, probabil va face asta. Al doilea e un pic mai greoi de obicei în ceea ce privește ETH. Un pic mai greoi, adică poate să ducă la o corecție un pic mai mare și o corecție un pic mai mare pe MACD ar duce și la o corecție un pic mai mare pe preț din perspectiva asta. De aici. Dar să vedem. Dacă în zilele viitoare îmi reia, să zicem, încearcă un recross aici, pot să zic ok, nu e ăsta, probabil vom face, nu știu, ceva de genul ăsta, ce am văzut aici și vom merge mai sus în primă fază. Dar e un mic red flag acolo, în ceea ce privește MACD-ul pe daily. Daily este probabil, timeframe-urile mici erau normale să facă bounce, am vorbit chiar de el din Patreon, ok? Că probabil ăsta face bounce din range-ul ăsta de 4063. Acum, ca să fiu convins că ăsta nu e un bounce de așa farmec, să te farmece, 4466, wick-urile astea de aici, suportul ăsta, rezistența asta, suportul ăsta de aici, asta vreau să-mi sparg. Ne uităm și pe daily EMAs imediat, hai să vedem 4 ore EMAs. 4 ore EMAs binișor, ai găsit rejectări în prima fază de la 21, acum vrei să urci un pic care de obicei te reduce măcar în 4465. Concluzia, ai putea vedea până vineri 4465, dar e pe urmă posibil să vezi din nou corecția până în 5. Eu zic că până în 5 septembrie, care e aici, Ethereum o rezolvă și mă refer la bottom, adică 5 septembrie ar fi aici. Până în 5 poți să mai vezi chop. Și e chiar ok să vezi chop până în 5 septembrie, adică nu e niciun fel de problemă. Hai să mergem pe daily. Unde e 5 septembrie? 5 septembrie. Aici, ok. Până aici poți să mai vezi un chop. Chop care ar putea arăta de genul ăsta, adică așa. Bam bam, bam bam, bam bam, bam bam, bam bam. Și apoi să-ți facă mutarea, ok. N-ar fi exclus deloc aici și ar fi chiar ok. La daily ți-a testat 21 EMA-ul și ok că ține, ăsta e nivelul intermediar, poate să urce un pic peste cum am mai zis, dar de aici te poți ajuta la corecții din range-urile astea superioare în ceea ce privește ETH, ok? Nu cred că o să fie chiar atât de ușor. Aici putem să vedem tot de la 21 EMA ți-a făcut bounce, dar ulterior te-ai mai dus cu două candele sub înainte să vezi mutarea asta. Nu mai zic de range-ul ăsta de aici în care ai testat sub 21 EMA, ai testat 21 EMA, sub 21 EMA un pic, ai testat chiar 55 și sub și de-abia apoi ai făcut mutarea. Întrebarea e, și o întrebare reală și ajungem și la o concluzie imediat, dar analizele nu se fac chiar așa ușor imediat. Întrebarea e dacă îți faci o corecție de genul ăsta și all-time high, adică o corecție pe care am văzut-o aici, se poate vedea 14,5%, adică ești în aceeași corecție momentan, sau dacă cumva încearcă o corecție mai mare. Aici va depinde și de macro, va depinde și de Jerome Powell, va depinde și de mai mulți factori de bursa americană. Aici a făcut 26%, ok? Întrebarea e, să oprești aici sau îți mai faci o corecție similară care ar veni undeva în intervalul 3600-3500. Deci cel mai negru scenariu acum pentru ETH ar fi 3500-3600, nu înclin spre el momentan, vă zic, nu înclin spre el momentan, că momentan nu înclin spre el, ci înclin că fie aici, fie un pic mai jos, adică un 3900, să nu atingă 3800, gen 3994, 3934, regiunea asta de aici, ar putea fi într-un final regiunea de bottom și am putea vedea pe urmă all-time high-ul de la Ether. Va fi până în 17 septembrie, rămâne de văzut, va fi în octombrie, va fi noiembrie, vom vedea, dar eu cred că sunt șanse mari ca în următoarele luni ăsta să ducă în 5400. În 5400 și de acolo vom vedea dacă începe endgame-ul sau nu începe endgame. Okay? Concluzia, termen scurt, bullish, probabil vom vedea 4383, poate 4464, pe urmă corecție, chop. Până în 5, dacă Jerome Powell nu vine cu vreo surpriză să fie prea dovish, cel mai probabil până în 5, chop, care te-ar putea întoarce la 4066, care te-ar putea întoarce un pic sub 4000. Dacă se mai întâmplă ceva neprevăzut, atunci pot să văd ca subsol final 3600-3510, care în trecut 55 EMA-ul ți-a cam dat. Okay? Aici te-ai dus un pic mai jos, dar de obicei 55 EMA-ul îți dă, să zicem, zona asta. Vedem că 100 vine în 3200. Ține cont că astea vor urca în perioada viitoare, 55 EMA și 100 range-urile astea. Deci problema e daily-ul aici, momentan, care da, a avut o reacție bună, dar am mai văzut reacții de genul ăsta și apoi sunt fade-uite în câteva
zile înapoi în range-urile de jos, deci nu cred momentan, sincer. Volumele nu suficient de mari pe cât aș vrea. Weekly-ul e important weekly-ul, e foarte important weekly-ul. De ce? Păi, de asta nu sber, să fie clar, nu surs pe acest grafic, să fie clar. Bun, deci dacă ne uităm aici, Ethereum câte săptămâni a ținut aici peste 4000? Deci a fost aici 4000 o săptămână, 2, 3, 4, 5, 6, 7 și apoi pa la revedere. Vreo 7 săptămâni a ținut aici, peste. Și acum din nou vedem o săptămână, 2, 3, a treia săptămână. Foarte important pentru săptămâna asta, foarte important și va decide dacă Ethereum va testa mai jos, gen spre unde vine, vezi, 3700 vine nou EMA aici. Deci ăsta s-ar putea corecta, 3700-3500, ar putea colecta, să fie foarte ok, adică din perspectiva trendului, niciun fel de problemă că e pentru ETH, dar nu trebuie să o fac. Dacă închide peste 4252 această săptămână, din punctul meu de vedere este salvată săptămâna și cel mai probabil vei încerca mai sus, pe urmă, în săptămâna cealaltă, aici pentru ETH. Deci e foarte importantă zona asta, la închiderea de săptămână, 4250 aici. Săptămâna trecută a închis foarte bine, a închis aici la 4400, wow, a mai închis aici ETH? Da, a închis aici. A închis 4600 regiunea asta, 4620. Cred că vom vedea închideri peste regiunea mai devreme sau mai târziu. Da, poate era normal o reacție de corecție în primă fază aici. Deci weekly în continuare bine, cumva sunt buyer aici, sunt acolo în continuare. Se poate vedea imediat cum ai venit sub regiunea asta, bam, au venit Pirania, ceea ce este bine. Arată ok weekly-ul. Deci problema este daily-ul. Daily-ul este problema. Am rejectat un pic din zona asta superioară a taurelor, dar e normal aici, e normal ulterior să intri puternic în regiunea superioară. Nu, cred că vedem all-time high de la ETH. Luna asta improbabil, dar luna viitoare, în octombrie, șanse bune. Stocasticul nu face nimic altceva decât să șerpuiască aici. E foarte ok. Foarte ok momentan la macro. Dacă nu lovește vreun tren, încă ok și MACD-ul aici la macro. Dacă nu lovește vreun tren ceva, adică vreun Black Swan, ăsta probabil va face mutarea asta, ciop și ulterior all-time high. Ulterior time high cu target pe care vi l-am zis mai devreme, 5300-5400 și vedem de acolo, posibil să meargă și mai sus. Teoria e că probabil 7300 ar fi un target real pentru acest ciclu real, că poate să ducă mai sus, că poate să vină un pic mai jos, rămâne de văzut pentru ETH. Deci ETH cam asta, pe el l-am analizat din toate perspectivele, poate mai avem un monthly aici de analizat, care arată bine. Putem să vedem că monthly-ul foarte greu, n-a închis niciodată peste 4641, dacă poate să-l împingă ăștia, că mai avem vreo 11 zile peste zona asta, wow! Ar fi chiar wow dacă ar putea să-l împingă peste 4641, să închidă istoric, lună istorică. Aș fi șocat, n-aș fi șocat, dar având în vedere că Jerome Powell probabil iarăși ne va strica și ne va da rug pull, nu știu dacă se va întâmpla luna asta, posibil să întâmple luna viitoare, să închidă peste regiunea asta de aici. Hai să vedem cum arată la macro ETH. Bine, am rejectat din martie 2024 și acum te întorci aici, nici măcar n-ai ajuns. Țineți ochii la un macro rejectare când ăsta va atinge 69 din nou. Am mai atins în 2024, la fel ca la weekly, vă ziceam, atât ce e să atinge zona aia, rejectare. La bull market-uri de obicei ești aici, uite, 2017, 2018, 2021, de obicei intri în regiunea asta, dar de data asta probabil va rejecta încă o dată de aici din 70. Teoria e că când vom atinge 5400, ăsta va fi aici, okay? Și atunci vom rejecta din nou și vom corecta din nou. MACD-ul pe monthly, de-abia face cross. Doamne, de-abia face cross, adică dacă te uiți la el, de-abia face cross aici, ia uite, cross din regiunea asta în 2020, bam, ce s-a întâmplat aici, când a făcut cross invers, aici 2023, un an foarte bun, a urcat foarte puternic, apoi din nou cross aici în 2025 în august. Bun, deci macro-ul intact, problema e daily-ul aici. Daily-ul nu cred că va rezolva instant problema asta, ci cred că va mai zăbovi un pic aici până când va rezolva ulterior. Eu zic că până în 5 o va rezolva. Și vom vedea bottom-ul și pe urmă vom vedea urcarea de la ETH. Prea mulți urși în continuare, prea mulți urși pe fiecare dip, prea mulți urși aici, iar hype-ul nu e acolo. Nu e. Bun, l-am analizat în toate perspectivele aici. Acum nu mai puteți înjura că vorbesc despre Ethereum, vezi? Hai să ne uităm și la domnișoară versus Bitcoin. În continuare,
strong, nici măcar n-a atins 21 EMA, mult mai strong, engulfing bullish aici. Ăsta probabil va merge și va reinjecta de pe aici încă o dată, undeva din 0038. Ajungem și la zona de dominanță imediat. Ok. Arată bine. Ulterior probabil va atinge 004. Peste 004, asta va face all-time high spot, ETH și USD, niște apă. Ne uităm și pe Fibonacci, am analizat ieri în Patreon Fibonacci pe ETH. Ne uităm bine că mi-ai amintit. La Patreon vă puteți abona, nu știu dacă mai merge codul. Trebuie să ia, stai să fac un cod de reducere acum pentru voi. Ia asta. În ce nume să-i punem? La codul de reducere din Patreon, imediat. Aici găsiți portofoliul de cripto, de risc, de cripto de bază, acțiuni, toate la zi. Toate la zi. Bun, nu mai avem. Hai că facem. Ia stai așa. Membership discount. Cât să vă dau? Hai să zicem 20% pentru prima lună. Suficient. Și acum cât să țină? Să țină până când avem FOMC-ul. Până după FOMC. O zi după FOMC de astăzi. Bun. Așa, pentru prima lună. Hai să-l punem. Cred că nu e nevoie de cod. Ia asta e așa. Da, nu e nevoie de cod. Acum aveți, intrați în Patreon, imediat vă pun link-ul și o să găsiți acolo că scrie deja 20% reducere. Aici am scris 25%, o să scriu 20% reducere. 20% reducere. Bam, 20% reducere în prima lună. O puteți găsi aici și o punem pe pin. Bun, mergem mai departe. Deci eram la avem like-urile, 868, o ducem într-o 1000, eu zic că putem să o împingem. Vă reamintesc că aveți toate linkurile aici. Aveți și oferta celor de la Bing X. Vă reamintesc, da, unde era? Imediat. Asta și mai era una pe care o vă zic la final pe depozit pe card. Imediat vă zic și pe aia, dar întâi uitați-vă la asta până la 130 de USDC. Până la 130 de USDC. Bun, prin linkul ăsta. Mai aveți și din Bybit, puteți lua aici, cred că până la 50, dacă depuneți $100 prin linkul ăsta. Mai aveți și cadou membership să dați, VPN mega discount 70% NordVPN, merch și dashboard găsiți aici, deși merchandise, dacă vreți să cumpărați tricouri cu Jerome Powell, aveți aici imediat la secțiunea shop. La secțiunea shop, intrați și vedeți aici, more pizza, more data, ce vreți voi, more data, Jerome Powell cum mănâncă pizza, asta din spate, dar aveți și alte modele dacă mergeți pe pagina 2, aici aveți cu Moon Baby, bam, sunt mișto astea și aveți și cu aici până la final, ia frumoase, bam. Și mai aveți și de la Ace câteva aici cu suricate. Bun. Bun. Deci ziceam de ETH BTC. Bine. O reacție de 5% astăzi. Deci în continuare e pirania acolo. Este pirania acolo. Nu lasă pirania să scadă. Probabil o să se face peste regiunea asta și atunci vom face și all-time high pe spot. Concluzia, mai sus ETH în perioada viitoare, probabil mâine, dar corecție în FOMC probabilă dacă Jerome Powell nu vine cu o surpriză. Dacă vine cu o surpriză, vom exploda direct în 4600 și atunci va fi party. Hai să vedem dominanța, ce ne zice, dacă ne arată ceva. Da, ne arată că da, nu trebuie să fim urși, asta ne arată textbook. În textbook, doamnelor, domnișoară și domnilor, ce se poate observa aici este ceea ce se numește text de book, da? Se poate vedea 60% suport, a picat, acum este rezistență. Restul este în grafic, adică va urma 58, va urma 54. Ba, mă zici că Jerome Powell va fi doviș aici sau piața nici nu va mai ține cont de ce zice Jerome Powell. Fix așa arată, uite cum arată aici dominanța.
Arată incredibil de bine, suspicios de bine aici arată dominanța. Dar da, asta îți confirmă că probabil Ethereum va mai urca și alturile vor urca și mâine până în 58% posibil să vedem dominanța și apoi bounce în dominanță. Ulterior probabil vom da 54, dar arată extraordinar de bine. Dacă ne uităm, oi, cum arată asta. Cum arată asta, arată prea bine să fie adevărat. Uite-te la weekly-ul ăsta cum arată, vai. Deci dacă ăsta închide oriunde sub 59.4 e bullish AF. Probabil target 54, 58 și apoi 54 aici. Aoleu, exact. Aoleu, fix așa arată dominanța. Nu, chat, zici și tu, arată prea bine, nu știu, ceva aici e putred în Danemarca. Habar n-am, dar ceva e. Ramona, bine ai venit în Patreon, Ramona. Eu v-am zis că sunt mai multe femei decât bărbați. Nu știu, ceva se întâmplă. Fie o fi ajuns pe grupuri de femei, fie, băi, nu știu ce s-a întâmplat, dar ceva s-a întâmplat. E un flux nou, adică multe femei au cumpărat și aici. Adică mă uitam, multe femei au cumpărat și aici. Adică la asta. Au cumpărat, ba, mă ziceam, ia uite, încă una. Dacă vă vine să credeți. Bun. Mai departe. Imediat. Imediat. Bun. Deci, BTCD-ul se poate observa aici, arată fenomenal în timp ce lumea dă join în Patreon. Marius, bine ai venit în Patreon. Uite, avem o femeie și un bărbat, exact cum ne-a lăsat Dumnezeu, Adam și Eva. Mai departe. Deci dominanța arată extraordinar de bine. Monthly arată cum arată. USDT.de-ul. Hai să vedem. Ați văzut extragerea la FRF? Uite mă că lumea vrea să discute și despre altceva. Da, am văzut-o. Scam! Bun, USDT. Ce face FCSB cu Aberdeen? Ia ziceți, că e meci greu. E meci greu ăsta. Nu știu ce să zic. V-am zis că nu ajunge în Champions League și ajunge în Europa League. Deci cred că va trece. Dacă țineți minte, vă ceam că nu ajunge Champions League, Europa League, cred că va trece. Sperăm să treacă. 4.30 și știți că sistema lui Aberdeen este o oiță. Ia, stai să căutăm aici. Imediat ajungem și la OST.de. Aberdeen mascot, Aberdeen mascot. Ia să ne uităm aici. Included Angus the Bull, Donny the Sheep. Deci Donny the Sheep. Ia uite pe Donny the Sheep. Asta e? Da. Care e mă Donny the Sheep? Da. Uite. Deci Donny the Sheep. Dacă v-ați imaginat așa ceva. Deci ironia sorții. Nu știu cum să zic. Ironia sorții. Bun, mergem mai departe. Revenim UST.de. USD.de arată bine, e bine că a rejectat din 4.48, ok, îți confirmă că probabil ăsta va veni mai jos mâine. Ce mi-ar plăcea ca asta să fie top. Să fie topul aici, au. Adică asta ar urma, știi? Iar Alcoițidul ar fi sub zona asta de 3.8, 37, 3.8, regiunea asta de aici ar fi cât de cât relevant pentru a putea vedea regiunea. Arată bine, nu atât de bine ca dominanța, nu atât de orgasmic ca dominanța, dar binișor, îți arată totuși că da, altcoinuri s-au ținut mai bine decât Bitcoin, dar Bitcoin a încercat să pună pirostrii în roate altcoinurilor și lui ETH, că market makerii au zis ce mă să facă market makerii de Bitcoin, să facă ETH all time high, îl facem noi și facem dam de piață, mă, cum să facă, dar vezi că acum nu mai merge asta și ziceam, pică Bitcoin, ETH nu mai pică așa mult, altcoinul nu mai pică așa mult. E semn acolo, e semn divin, este semn divin. Trebuie să văd dacă se mai întâmplă ceva aici. Bun, mai departe.
Da, am văzut că cineva a fost suspendat cont de Patreon. Am vorbit cu cei de la Patreon, mai mult nu știu dacă pot să fac, sincer. O să mă uit mai atent mâine, dar încerc să o rezolv. Dar nu știu, pare că nu se rezolvă prea curând. Vedem. Nu știu, poate îți dau refund și te abonezi tu pe alt cont. Nu știu ce ai făcut. Ceva o fi făcut tu. Ceva o fi făcut. Nu știu. Domnul Alfred, bine ai venit în Patreon, Mr. Alfred. Bun, nu văd nimic wow aici că se întâmplă. Așa că mergem mai departe. Jos de punere arată bine, dar nu de bine cum arată celălalt. Total 3-ul, hai să ne uităm la Total 3. O reacție bună, o corecție care imediat a fost cumpărată, se poate vedea. Bine momentan, dar mai avem de trecut un hop. Aici, hopul de vineri. Hopul de vineri și hopul de pe 5. Și atunci putem vorbi minimul care arată bine, dar parcă arată prea bine ca să fie adevărat. Știi ce zic? Aici. De obicei mai găsești o rejectare înainte, să nu fie prea ușor. Momentan arată bine Total 3 pe daily. Weekly-ul arată bine în continuare. Imediat a venit Pirania și a urcat peste 1 trilion înapoi. Oricum o dai, altcum se țin bine, ceva acolo e diferit în matrice de data asta față de cazurile precedente în care Bitcoin corecta. Pare că ies bani din Bitcoin și intră în alți. Pare. Doamne, am trăit să o vedem și pe asta. Unele alți sunt la noi minime, pe bune, pică destul. Unele da, unele nu. De exemplu, Cardano nu, Atom nu, Arbitrum nu, BNB nu, altele da, că-s mai prost. Nici măcar TIA nu e la un nou minim. Uite, TIA ți arată că nici măcar TIA nu mai e la un nou minim. Ce zici de asta? Ce zici de asta? Că nici TIA nu este la un nou minim. Ia-ți-o pe asta. Deci nici măcar TIA n-a putut să facă un nou minim aici. Deci 1.32. Și asta arată reacumulare aici. Arată frumos, arată bengos aici. Deci arată bine. Hai să ne uităm la începuse să urce un pic Solana. Dar înainte hai să ne uităm la asta. Ia uite. Total 3 împărțit la BTC. Arată bine. Arată bine. Arată bine. Se mișcă bine. Dacă asta se duce direct aici, cum am zis, ce facem atunci? Și nu mai vine regiunea asta. Ce facem? Îți dai seama că sunt mulți ori să țipe când o să vadă lucrurile că deja se duc aici. Ori să țipe, aoleo, am așteptat regiunea asta. Pentru că da, trebuie să aștepți o regiune, că așa se face în tranzacționare. În tranzacționare trebuie să aștepți o regiune pentru a intra, că dacă nu, trebuie să ascultăm la niște guru de pe internet care ne zic că sigur regiunea asta sau asta e. Exact. În loc să ne gândim, băi, ăsta este range-ul macro. Din 0.41 până 0.27. În loc să poziționezi tu ceva aici, nu mai poziționezi. Dar arată bine, îți arată că altcoin-urile în continuare stau bine aici. Stau bine. 0.5 probabil urmează. Destul de decent. Weekly-ul și daily-ul aici pentru Total 3 împărțit la BTC. Sol ETH ăsta trebuie să dea înapoi. Ia. Și o să dea și dă. După cum se poate vedea. A fost doar un bounce de control așa. Poate să mai meargă chiar până 0.047. Nu e o problemă. Problema ar fi să urce peste un 0.052. Dar poate să facă asta și apoi aici. Dar nu știu dacă mai va veni nici în 0.047. În continuare arată bearish. Hai să vedem weekly-ul cum arată. Bearish. RSI-ul, un mic bounce, dar ulterior probabil înapoi. Problema va fi când ăsta va ajunge din nou RSI-ul aici, 24. Mai avem totuși până acolo, mai e. Asta a făcut un bounce, dar știm că pe stocastic de obicei face asta. Da? Deci nu e imediat superior. Iar MACD-ul e mort, deci e bine în continuare. Asta trebuie să rămână mort în continuare. Solana ETH, adică ETH trebuie să performeze mai bine. Solana putem să vedem că face pump azi. Atunci mai puțin ca ETH, dacă e să ne uităm la daily, minus 0.44 în continuare, iar ETH BTC-ul bine. Aproape 4350, aproape 4350 pentru ETH, mai dă una, mai dă alta. E bine. E bine. Iar Link, oi. Vă las așa graficul ăsta așa pentru na. Vi-l dau și pe ăsta dacă vreți. Deci da. Deci erau niște play-uri simple. Țineți minte care erau play-urile alea simple de copii.
ETH, în care toți plângeau, Doamne Daniel, nu mai îmi crește ETH-ul, păi cum, că ai zis, că ai făcut, că ai dres, că face, că tokenizare, că bla, că stânga, că dreapta și plânsă-te și scâncete și ziceam, păi ai suficient, Gigel, ai $1000 în ETH, ai suficient, crezi tu, ca să plângi? Că pică ETH la 1300, dai drumul la cumpărare. Nu, că se duce la 1000, la 500. Deci am zis, cel mai simplu play ETH. Al doilea cel mai simplu play, Link. Chainlink. Risk, reward, tot ce vrei, tot ce-ți place, unde vrei. Așa arată graficul. În reacumulare de 4 ani, 3 ani. În regiunile astea de aici arată cu minime în urcare. Na. Face ăsta all-time high? Din punctul meu de vedere, da. E o probabilitate foarte bună. În primul rând, desigur, să atingă 30, 36, 38 și apoi all-time high. Da, uite, arată bine. Arată bine, se mișcă bine, probabil vom vedea și ăsta, măcar un 28 și apoi corecția. Ăla era targetul, 28. În 28 era targetul. Arată foarte bine Link. Arată foarte bine, parcă aș pupa ecranul. La RSI ar mai putea duce un pic aici. La weekly, stocasticul, un pic pe corecție, iar MACD în continuare erect. Deci bine. EMA-urile, atât timp cât rămâne peste $20, n-ai ce, la fel ca ETH. ETH rămâne peste 4000 weekly, n-ai ce comenta. Link rămâne peste $20, n-ai ce comenta. Adică n-ai ce comenta. Arată extraordinar. Arbitrum, altul, care arată extraordinar. Aici. Mergem la astea care arată extraordinar și apoi mergem și la ce superchaturi aveți. Dacă aveți, acum le lăsați și imediat ajungem și la ele, Doamne ajută. Amin. Bun. FCSB a transferat înaintea duelului cu Aberdeen. Da, pe Tia ăla sau cum îl cheamă. Bun, deci dacă ne uităm aici la Arbitrum, păi asta cam vrei să vezi. A testat 0,58, zonă de corecție. A retestat, multe ar fi să zice, bă, să țină 50. Doi am zis, atât timp cât ține 46, 48, e ok. E ok. Eu cred că ăsta va merge mai sus, ăsta e retestul de aici. Uite volumul aici, seller mai mic. Probabil ăsta a pus bottom-ul, după cum am explicat aici, când era aici, în range-urile astea, și va merge mai sus. Țineți cont că super chat-ul minim este 25 de RON. Nu mai facem de-astea. Dăm 10 RON. Poți face, te rog, o analiză pe tot al 3 SBTC. Apoi n-am făcut mai devreme. Păi și al treilea cel mai bun play. Al treilea cel mai bun play. Ne uităm, dar Arbitrum probabil este al treilea cel mai bun play acum, dacă ne uităm. Adică mi se pare la mintea unui cocoș aici. Dar ca risc există, îți dai seama, ca în orice. Nu poți să zici că nu există risc. Risc e să ducă la 0, dar arată bine. Cu măcar un 0,8, măcar un 1,3. Arată bine Arbitrum aici pentru urcări. Pentru urcări. AAVE, un alt play ușor, dar ăla era când era aici, țineți minte. Vă ziceam, băi, AAVE, bine, Link, bine, Ethereum, bine. Aici, când era sub 100, când am acumulat aici nu mai, pa, la revedere. Probabil să duce în regiunile astea, 469. BNB-ul, un alt play. Hot, Neo, începe și el să pompeze aici, poate știe ceva. BIM ar mai putea fi un play interesant, care s-ar putea duce 2 cenți jumate de aici, în regiunile astea. Solana a fost un play interesant când l-am luat noi la $10. Aici, nu știu, de vânzare. Dacă mai facem un all-time high, îl vând pe tot, probabil. 80%, nu pe tot, dar îl vând. Optimism, un alt play ușor. Probabil va testa peste $1. E-Gold, nu știu, da, și ăsta probabil va testa 22. TIA, un play un pic mai greu, dar probabil și ăsta va testa peste 3. De aici. BNB-ul probabil all-time high. All-time high la BNB. Target 950-1000. Probabil ăsta va face ca ETH în ciclurile precedente și vom vedea măcar 2000 plus de la el. De Pengu, da, Pengu în continuare reacumulează, ajungem și la el imediat, îmi place. Pengu era play ușor sub 1 cent, am mai zis. Da, și ăsta mi se pare Sync. Zic că e Sync, uite cât de sexy arată. Uite-l cât de sexy arată.
cu o spargere aceste linii descendente și retest aici. Normal, într-o piață normală, ăsta ar trebui să atingă măcar 15 cenți din mutarea asta. În prima fază, desigur, 8, 11, dar 15. Până vedem dacă poate să împingă mai sus. Dar ca și grafic, ca și analiză tehnică, este exos, adică arată bine. Facem și pe vorbe mai ușoare, să le înțeleagă toată lumea. Da? Bam, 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 bam. Schimbă trendul aici. Bine, cu un volum destul de mare. Îmi place, îmi place. Mâine dimineață sper să am timp să facem mega market update pentru cei de pe Patreon. O să las în seara asta să vă lăsați analizele. Avem un nou Patreon. El este domnul Flavius. Bine ai venit în Patreon. Bun, arată bine. Decât să lăsați aici super chat-ul, mai bine vă abonați la Patreon. E mult mai value. Mult mai value, dar faceți ce vreți. Bun, Polkadot, la fel și ăsta în zona de jos, probabil. Nu pot să fiu bearish. Nici măcar pentru septembrie nu pare neapărat că vom fi bearish. Pare invers, de fapt. Aici teta 1-3. Au astea de urcat, au niște setup-uri bune, cred că vom vedea lucruri pozitive aici în continuare. Și multă lume în continuare e pe margine. THD-ul arată bine. Nu miroase corecția aia, știi, de un pic mai mare. Nu miroase acum. Poate vom vedea, dacă toată lumea așteaptă septembrie bearish, poate vom vedea octombrie-noiembrie bearish. Ți-ai pus întrebarea asta? Pentru că toți așteaptă Q4 și va veni invers. Vedem ce se mai întâmplă până atunci. Etena. Bine, Etena. Etena nici măcar n-a venit să retesteze zona asta. A ținut 0.63, care era target. Țineți minte data trecută. Și din Patreon 0.63. N-a ieșit încă din groapă. Va ieși din groapă peste 0.73 de-abia. Dar ulterior vom vedea mutarea la fel. Uite. Zici că Zechesin când era pe aici, la 0.44, la 0.37, când a pus bottom. Uite. Vezi? Aceeași mutare de bottom. Bam. Bam. Bună, frumoasă. Și am mai pus și aici, la fel. Și a venit mutarea în zona superioară. Dacă ne uităm la criptomonede de urmărit, Pengu a început să dea și el drumul la motoare. Nu știu, nu sunt convins aici la Pengu. Asta zicem și pe Patreon că n-atinge un 2.6. Da, nu știu, nu mă convinge până când urcă peste 3.3. Cu toate că ulterior asta mi se pare reacumulare din nou. Dacă te uiți la macro și te uiți la EMA-uri, momentan de-abia ți-a testat 9 și nici măcar n-a închis sub 21 EMA în 2.2.2.3. Adică ăsta putea corecta până aici, similar cum a făcut și aici, înainte de a testa zone superioare. În continuare îmi place. Probabil acest Pengu va avea parteneriate cu McDonald's, cu Burger King, cu toate astea, deoarece dă bine în mediul online. Aici poți să te aștepți la rejectare din 3.4, 3.5, 3.6 pentru Pengu, odată ce urcă spre zona aia. De acolo, Walrusul arată din ce în ce mai sexy, cu toate că n-a testat până în range-ul ăsta de jos, să ține prea strong aici. Probabil va face o mutare înapoi în zona superioară. Dar nu pot să mă ating. Ori, în continuare arată sexy aici, în zonele de jos. Nici măcar n-a putut să atingă până în 7, arată sexy. Arată sexy, sexy, sexy. Vezi, facem live, pompează piața. Păi, e bine. Păi e bine, ajungem și la alte piețe imediat, nu? Că pe astea le-am tot analizat. Trebuie să ajungem și la alte piețe aici. Imediat ajungem și la super chat-uri, dar ar trebui să ajungem și la alte piețe. Bun, hai să ajungem și la alte piețe. Hai să mergem un pic la Stonks. Că astea suferă azi. Spă suferință. Moderna, care arăta bine, suferă un pic aici. N-a putut să închide nici măcar gap-ul din 29. Cu toate că ăsta consider că e aproape de bottom. Țineți ochii pe nivelul ăsta, 18-11 pentru Moderna. Consider că va avea un bounce frumos de aici, Moderna. Cât? Vedem. Apple corectiv. Crypto se ține un pic mai bine ciudat astăzi. Chiar și în post-market că s-a închis Casino. Nu l-am închis noi. Lasă-l că are cine să-l închidă. Dacă ne uităm aici undeva, 216 ar putea fi un mic gap pentru el. Lucid, probabil se va întoarce în 96, vedem dacă găsește suportul acolo. Sofiu, ok. Sofiu, suntem pe plus bine. Băi, chat, suntem pe plus bine pe Sofi. Și pe multe alte acțiuni. Suntem pe plus bine. Ce facem cu ele? Le vindem și luăm moet. $9 am prețul mediu pentru Sofi. Probabil va merge mai sus. Seamănă foarte mult cu graficul Palantir. Țineți minte analizele.
Am un video separat pe acțiuni. Bun, probabil mai sus. Bun, mai departe. Nasdaq sau US 100 index. La suport, asta e partea bună. Suportul e 23.000, ziceam pe Patreon că va retesta regiunea asta. A testat-o bounce, ok. Minimul care momentan nu e trendul spart aici. Va fi spart sub 22.6. Momentan încă ok, aici dacă îl ține. Dacă ne uităm la EMA-ul, s-a picat un pic sub 21 EMA, dar mai făcut asta odată, să recapete rapid. În continuare nu miroase excelent pe Nasdaq aici. În continuare e un pic de miros. În asta nu știu, nu cred că vom merge direct la all-time high pe ETH de aici. Cred că va mai dura un pic, având în vedere că bursele în continuare nu... Chiar dacă sunt la un suport, ar vrea mai jos probabil un pic. După ce vorbește Pavel. Nvidia binișor, cui aici, pune un cui care de obicei e un reversal pattern, măcar până în 179. DXY ce face? Urcă, uite, DXY îți dă tendința că în Jackson Hole va urca 98 măcar. Deci așteptați la un 98 DXY în Jackson Hole. Iar Euro USD îți dă aceeași tendință că va corecta până în 1161 sau chiar un pic mai jos, un 158 aici. NIO ăsta e interesant. Încearcă din răsputeri să pună bottom-ul aici. Îl vom vedea peste 5.34 dacă ăsta e și apoi mutarea va fi rapidă spre 14. Coin a corectat ieri, astăzi găsește ceva suport. Auro aici urcă 1%. De unde mă? Până unde? VIX-ul dă un pic înapoi, a urcat, vezi, dă înapoi, nu prea are forță, n-a urci și forță, iar MSTR-ul până și MSTR-ul urcă aici, a găsit suportul în 324. Apropo de MSTR, ci că nu o să mai cumpere Bitcoin până când MAV-ul ăla, adică acțiunea, nu va performa în tandem cu nu știu ce indicatori economici, nu vor mai cumpăra. Ok? Bitcoin. Deci asta poate fi interpretat un pic bearish, că Saylor dă un pic înapoi acum la cumpărat de Bitcoin, nu prea mai are capital, nu prea mai împrumută versus acțiuni să le dilueze atât de mult. Mai ales că acum e în S&P 500, aproape. Treasury Bonds, TLT-ul pică, îți dă senzația asta că în final în septembrie voi avea dreptate și dobânda se va tăia, adică asta e tendința pe care îți dau bondurile momentan și TLT-ul urcă aici. Mai vedem ce a făcut TLT-ul la sfârșitul anului trecut, dacă ne uităm aici, noiembrie, vedem noiembrie și au venit tăierile, ăsta a urcat foarte puternic în regiunea asta, pe tăieri, se poate vedea. Posibil ceva de genul ăsta și aici. La commodities am avut un dump mare pe gazul natural, dar cred că mai are un pic până în 2.63, în primă fază bounce probabil un pic mai jos. Crude oil 62 pe crude oil, îți arată că inflația așa și așa, vedem dacă poate să urce peste 65, se menține la un nivel median. Grâu urcă un pic aici, dar încă nu și-a atins bottom-ul, dar e aproape, a zice, de zona aia de bottom. Atât, hai să ne uităm pe cripto, vedem ce superchaturi au fost, mai facem ceva analize și am lăsat că facem 3 ore aici de discuții libere. Much love, comunitate, sunteți extraordinari și vă iubesc enorm. Bun. Cosma Gelu, welcome to the moon, sir! Salut! Fostul fondator IOTA și NXT are un nou proiect Cubic. În prezent au cele mai rapide tranzacții și vinează 50% în totalul blocurilor pe Monero. Ce părere ai? Nu știu, cred că a fost un fake news acolo pe Monero. Dacă poate să atace Cubic cu 51%, nu poate să țină 51% din aia. Cred că știi mai bine cine este. Da, știu cine este. Hai să ne uităm la Cubic. Cred că ăsta e. Cred că ăsta e Cubic de aici. La tokenomics nu m-am uitat, dar momentan arată că ar vrea să testeze 002, regiunea asta de aici, de jos. Nu sunt fan a acestui grafic după corecția asta. Ulterior, posibil să meargă un pic mai sus, adică să vezi asta. Regiunea asta, nu știu de ce arată așa. Cubic. Pe ce-l găsim? Da. Corectează probabil înapoi aici. Cred că ăsta a fost deja pump și probabil va corecta regiunea asta. Nu sunt neapărat fan. Ulterior, da, e o probabilitate să-l vezi înapoi în regiunile astea superioare, dar probabil cam atât. Nu m-aș orienta prea tare pe Cubic, adică din portofoliu.
Salutare comunitate, like aici până la final. Ce Costi, ești aici din 2018. Daniel, se mai ține vreun party? Dacă da, când? Link peste 100. Am explicat, momentan nu avem o dată exactă. Când va face Ethereum 5000, vom ști data, ok? Pentru party-ul respectiv. Nu vrem să facem party fără ca Ethereum măcar să fie peste all time high. Bun, link peste 100 în bull? Da, cred că da. Sau Daniel, un target real pentru link și crezi că mai există șanse să se corecteze și dacă la ce preț se va duce corecția? Hai să ne uităm la link, văd că e multă lume care ar vrea acum. Nu cred că va mai corecta până în 28, cred că vom vedea 28 după cum am mai zis, 28, 29, nivelul ăsta își va corecta de aici, probabil, ceva de genul ăsta. Link. Ulterior la target macro, noi am mai vorbit despre el, 100 plus, dar hai să ne uităm de aici. Ai în primă fază 66 până în 89 și apoi 127 până în 176. Cred că vom vedea mutarea asta mai devreme sau mai târziu pentru Chainlink. Pentru Chainlink, hai să vedem ce știri mai sunt aici. Jane Street reports 5,4 stake in CoreWave in 13G Filling. Jane Street, știți cine a lucrat la Jane Street? Hai să vedem dacă știți cine și-a început cariera la Jane Street. Știți? Știți? Cine și-a început cariera la Jane Street? Sau măcar dacă ați auzit de Jane Street. Jane Street care fac tranzacționări cu roboți, una aici că fac tranzacționări cuantice și manipulează piețele mereu și au cumpărat și destul de mult ETH pe care poate să-l dea dump când vor ei. Bun, mai manipulează Jane Street, au fost dați afară și din India la un moment dat, acum s-au întors, mai manipulează și au făcut foarte mult profit, similar ca JP Morgan, cred. Deci cine și-a început cariera la Jane Street, domnilor? Cine? Spuneți. Ce face ETH? ETH 4353. Wow. Deci cine și-a început cariera la Jane Street? Și apoi vă citesc un articol interesant, dacă știți. Dacă nu, nu. Dacă nu știți, nu vă mai citesc. Bun, de unde a învățat persoana respectivă, vă dați seama, de la Jane Street. Bun. Mai departe, poți face, te rog, o analiză pe total 3 BSTC, nu știu. Hai să dăm un copy-paste, da. Asta? Excluding BTC, ETH and stable coins, arată bine. Arată bine, frumos bounce de aici. Acum și urcare peste regiunea asta care a fost un fake out. În mod normal ar trebui să vezi range-ul ăsta de 0.42 înapoi. Aici arată bine. Bun, arată bine. Se mișcă bine. Bun, mai departe. Bun, păi și al treilea play am zis mai devreme câteva. Deci nu știți cine și-a început cariera. Uite, SBF, da mă, uite, cineva știe. SBF, da, Pârvu Ștefan și cu Epure Cristian știu cine și-a început cariera la Jane Street. Este exact SBF, adică Sam Bankman-Fried. 2 secunde, să vedem dacă mai am articolul respectiv, să vedeți ce întrebări erau de la angajare la Jane Street. Să vedeți ce întrebări puneau ea aici. Imediat. Vă arăt, dacă sunteți curioși, ce întrebări se dau la examene de entry la firme de genul ăsta. Vedem dacă pot să dau pe română. Ar fi excelent. Aoleu, s-a blocat. Ne-am blocat. Vedem dacă își mai revine vreodată. Și a revenit. S-a blocat de la articol, îți dai seama. Nu vor să vă arăt articolul. Translate to English, dar eu vreau în altă limbă. Translate to Romanian.
Vă interesează asta sau nu vă interesează? Bun. Cum a trecut Sam Bankman-Fried de interviul bizar al lui Jane Street? Sunteți pregătiți aici? Dacă te-ai gândit vreodată că care este cea mai mare slăbiciune a ta, este cel mai dificilă întrebare pe care o poți primi la un interviu de angajare. Evident că nu ai fost niciodată la un interviu Jane Street. Firma de tranzacționare electronică a realizat unul dintre cele mai unice și bizare interviuri din ultima vreme. Cu toate acestea, oamenii le supraviețuiesc, inclusiv fondatorul FTX și fostul angajat al Jane Street, Sam Bankman-Fried. Iar interviul lui Bankman-Fried de la Jane Street pare să fi fost la fel de bizar pe cât te-ai fi așteptat. Hai că putem scoate asta. În noua carte a lui Michelle Lewis, Going Infinite, o carte bună, o să o iau și eu, nu am citit-o, relatările SBF despre interviul pentru un stagiu de practică la Jane Street sunt descrise în detaliu. A existat un interviu telefonic inițial, începând cu probleme de calcul mental. Cum ar fi 12 înmulțit cu 7, ia auzi, apelul a crescut, deci zice așa, 12 înmulțit cu cât e? Bun, dacă nu știe, pa, la revedere. Apelul a crescut rapid la întrebări mai complexe bazate pe cote, cum ar fi dacă dai cu 2 zaruri cu 6 fețe, care sunt șansele să obții cel puțin un 3? Tare, nu? După ce a trecut această etapă, Bankman-Fried a fost transportat cu avionul la un birou de pe strada Jane, moment în care susține că lucrurile au devenit mai zgomotoase. Interviul față în față ar fi început când lui SBF i-au mânat 100 de jetoane de poker drept miză, da? Și s-au spus că nimeni dintre cei care au pierdut toate jetoanele nu a primit vreodată un loc de muncă la firmă. Lui și celorlalți 2 intervievați li s-au împărțit o mână de poker, dar li s-au oferit o serie de oportunități ciudate, cum ar fi posibilitatea de a plăti pentru a schimba una dintre cărțile de mâinile lor cu una nouă. SBF fiind rapid și agresiv, i-a depășit pe ceilalți intervievați care nu au avut un rol important și a progresat, adică care nu au fost la fel de agresivi. Deci poți să vezi ce caută Jane Street. Nu caută oameni care n-au agresivitate și apetit la risc, nu caută oameni care nu știu matematică și probabilități. De acolo SBF a fost supus unui joc de unul singur 5 runde. Într-una dintre ele i s-au dat 10 monede, dintre care una era monedă obișnuită cu o șansă de 50-50 de a ieși cap sau pajură, dar restul erau ponderate inegal, într-o măsură necunoscută. De fiecare dată când arunca o monedă care a ieșit cap, câștiga un jeton. Complexitatea era sporită de pariurile din cadrul pariurilor, deoarece traderul care conducea jocul oferea pariuri pe următoarea aruncare. Un fel de Squid Game. I s-au adresat și mai multe întrebări, însă de aceasta au fost mult mai ambigue. Cea pe care SBF și-o amintit cel mai mult a fost: care sunt șansele să am o rudă care este jucător profesionist de baseball? Wow! Deci, care ar fi șansele? El a spus că pe lângă estimările matematice aproximative ale numărului de jucători de baseball din lume sau un număr de rude pe care le are o persoană obișnuită, există și posibilitatea crescută ca el să fi pus întrebarea specifică pentru că era rudă cu unul dintre ei și posibilitatea ca așa să fie o pistă falsă. Ia uzi, mă. SBF a spus că întrebarea la care căutau cu adevărat răspuns era: mi-am dat seama că există informații în întrebarea care mi-a fost adresată. Wow! Deci trebuia să-ți dai seama că și tu ești parte din întrebarea respectivă. Tare! Mai este și azi, așa e greu de spus dacă modul în care Jane Street intervievează a schimbat, dar scopul procesului de interviu cu siguranță nu s-a schimbat, așa cum arată clar întrebările recente de interviul lui SBF. Tare, nu? Tare, bun. Mergem mai departe. Bun. Bun, mai departe. Deci eram la asta, total 3, 0, 34, 6, 1, 9. Dacă ne uităm aici, 4343, vedem dacă se mai întâmplă ceva între timp. Între timp nu mai vedem nimic altceva. Între timp trecem mai departe. Bun. Se întrerupe. Dacă se întrerupe ce am făcut, pică netul, pică alea. Mai merge sau? Zice YouTube is not receiving enough video. Is not receiving. Cine ne dă scam la internet? Cine ne dă scam la internet? Asta e întrebarea. Merge sau? Ia, ziceți pe chat dacă merge.
Dacă nu merge, ce facem? Merge sau? Acum ne-ai făcut curioși. Da, uitați-vă și voi la Sam Bankman-Fried și uitați-vă la Jane Street, deoarece sunt chestii interesante acolo. Bun. Bun, deci să sperăm că se mai vede aude, că dacă nu, nu știm ce facem mai departe. Se aude, se vede, confirmați. Confirmați pe chat dacă se merge, ok, merge bine. Da, YouTube-ul zice că au fost ceva, probabil că s-a blocat atunci de asta. ChatGPT să trăiască! Bun. Ce părere ai de ipoteza precum că am avea final de bull market pe final octombrie-noiembrie? Nu cred, pentru că e posibil octombrie-noiembrie să fie corecție. Te-ai gândit la asta? Piețele sunt frumoase, mă. Bun, mergem mai departe. DS Inc. Cred că ăsta e. E foarte nou, a plecat de aici de 0.42, s-a întors aici. Partea bună e că încearcă o reacumulare aici. E foarte probabil să pompeze înapoi. Regiunea de 18 din range-ul ăsta, poate chiar regiunea asta de aici de 27. Da, dacă trece de aia nu știu. Dacă face pe urmă asta. După. Deci momentan e mult prea nou ca să analizăm. Momentan înclin bullish măcar spre regiunea asta. Care capătă range-ul ăsta ca suport, atunci putem vorbi chiar și de 41 de cenți pentru acest desync de aici. Da, termen scurt arată bine. Termen scurt se mișcă bine. Sipul și cu asta încheiem, dar mai facem altele, poate mai interesante. Sipul USD, ne uităm. Clearpool arată bine, probabil undeva la 38 de cenți ar trebui să urmeze aici, adică o dublare din zona asta de reacumulare pe care o vedem, probabil regiunea de 0.37, 0.55, 0.89. Arată bine, îmi place. Îmi place, ok. Bun, mai departe mai avem ceva sau nu mai avem nimic, am făcut analize pe cam toate, Ethereum rejectează 3500-le, vedem dacă poate mai sus, poate 4400, dar ulterior cred că vom mai găsi niște corecții până vineri, nu cred că va fi atât de ușor. Nu cred. Am mai văzut urcări aici, am mai văzut urcări aici, momentan n-a schimbat trendul la micro, se poate observa aici la rezistență cel puțin momentan. Tocmai aici am intrat pe ARB pe un long cu 25x, ce zici Daniel, e corect? De unde să știu eu riscul tău dacă e corect? ARB arată bine, dar cu 25x leverage poate să vină un week să zică pe la revedere și pe urmă să meargă mai sus. Ce ne place e asta de aici, asta ne place, sperăm să continue această mișcare de aici. Bun, mai era o promoție, imediat, mai este o promoție aici, deci sunt două promoții, vi le pun din nou pe chat, imediat, pe BingX, imediat, astea sunt fresh, deci nu știu cât or să țină, mai bine le luați pe astea. Bun, imediat o pun aici și imediat vă arăt. O să le aveți și în comentarii după. Bun, asta e. Ok, bun. Buy crypto with bank cards and get up to $60. Asta pe lângă asta de aici, cu 130. Deci poți să iei destul de mult. Ok? Poți să iei până în 200. Asta durează 9 zile, se poate vedea. Ok? Aici poți să vezi depozitul 100 to reach higher reward level și poți să te uiți tu aici cât trebuie să depui. Nu trebuie să faci nimic cu banii aia, poți să-i ții în cont o săptămână și poți să-i retragi înapoi. Sau poți să-i ții să tranzacționezi acolo. Cum vrei tu. Ok? Bun, are și Bybit o promoție similară. Vi le pun pe asta de la BingX pe ambele pe chat.
or să fie și în comentarii după. Între timp, nu uitați să dați follow aici, Real Daniel Niță, se poate vedea, Real Daniel Niță, aproape 82.000, am și bifă, dați aici, deoarece vedem ce se întâmplă cu Jerome Powell, poate vă fac și un short, dar o să dau mai multe tweet-uri mai rapid. Dați și pe Instagram, poate ajungem și acolo în 2069 la 20.000 de urmăritori, momentan nu sunt 20.000, se poate vedea aici 17.000, tot Real Daniel Niță mă găsiți și în TikTok, a început și TikTok-ul să urce, imediat ajungem și la TikTok sau cum vrei să-i zici, imediat, unde este TikTok-ul? Ia uite ce-mi dă TikTok, nu vă arăt că nu e ok, ne banează aici. Bun, îl găsiți și pe ăsta aici, da? Se poate vedea că și s-a făcut 24.000 de vizualizări. Tot ce trebuie să știi despre întâlnirea istorică dintre Donald Trump și Vladimir Putin în acest video. O puteți vedea și asta aici. Bun, mai vreți să facem ceva analize? Ce ar mai fi așa sexy înainte să ieșim? Ce ar mai fi sexy înainte să ieșim? Etena, da, am făcut-o, pare corectează acum pe ultima oră, până când urcă peste 0.69 nu sunt convins. Mai bine arată Ethereum aici, 4350, probabil va urca peste 4400 mâine, dar nu știu dacă va menține după Jackson Hole, la Jackson Hole. Bun, am cam analizat tot, vedem ce se întâmplă săptămâna viitoare, dacă e ceva super interesant facem live și duminică, dacă nu, așteptați-vă fie la un video, așteptați-vă fie la shorturi între timp, de asta apăsați butonul de subscribe și apăsați butonul de clopoțel. XRP, nu știu ce să zic de XRP, XRP în continuare a performat bine, bine, se poate vedea aici, XRP până când nu pică sub 2.75, ok, probabil va veni înapoi și va face chop în range-ul ăsta, 3.275. Va mai avea o urcare posibil, da, 4 și ceva, 5, și apoi mai departe. Tot am făcut mai devreme. Silver, dacă ne uităm, a avut o mică corecție aici, dar îmi pare că totuși e bine atât timp când menține 36. Un target 43 rămâne. Cam atât. Like-ul, butonul de like îl găsiți aici, da, aproape 1000, o ducem până la finalul acestui live cel mai probabil într-o 1000. Toate linkurile găsiți în descriere și le voi pune și în comentarii pe alea cu ofertele de la BingX. Aveți și o de reducere de 20% în Patreon. Aveți toate linkurile aici și Trezor și Ledger și XFi, sponsorul acestui canal, îl găsiți aici, exchange de cripto românesc. Le găsiți pe tot aici, Instagram, TikTok, Twitter, tot găsiți aici. Cam atât. Stay safe, much love. Pengu am făcut. Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, mai bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe!
investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am. Ha ha ha.